Trebuie să recunoaștem lucrul ăsta. Toată lumea a cerut pensii mai mari. Avem noi vorba aia românească. Trebuie să mănânce și gura ei ceva. Trebuie să mănâncă și gura ei ceva. Avem acum nevoie de venituri mai mari, pentru că pe termen scurt, până la sfârșitul anului, nu putem reduce cum ne-am dori. Vom merge în paralel și atunci, de la 1 iulie, creștem TVA-ul la 21% pe o perioadă de timp limitată. În mod clar sunt mai multe români, doar cine nu a mers prin țară nu a văzut lucrul acesta. Sub ochii mei, deci nu vă zic legende urbane, sub ochii mei unui african i s-a desfăcut geamantanul și i-au căzut lingourile de aur pe jos prin aeroportul din Dubai. N-am văzut în viața mea atâta aur. I-au căzut cărămizile pe jos, au făcut acolo, am crezut că le strică parchetul sau ce aveau oamenii acolo pe jos. Nu am văzut niciodată așa ceva. Și cel de la frontieră foarte plictisit, așa, strângeți-le de aici. Yeah. Ce se întâmplă când un guvern se hotărăște să taie în carne vie? Nu doar în mașinăria de guvernare, în administrație, ci și în veniturile noastre și în posibilitățile acestui popor. Astăzi ne reîntâlnim aici în studio, la IGDLCC, cu unul dintre cei mai lucizi analiști economici, un charter financial analyst, domnul Dragoș Capat. Bine ați revenit! Mulțumesc mult pentru invitație, de fiecare dată o mare plăcere să vorbim împreună. Ultima dată când ne-am întâlnit, a rămas clar că trebuie să continuăm conversația după ce se lămurește actul de guvernare, ca să zicem așa. Am scăpat de ciola cu 1, ciola cu 2, cu un ciucă la mijloc. A fost așa un fel de hamburger. Da. Hamburger cu parizer. Da. Aș exagera un pic. Dar acum avem o viziune mai clară asupra lucrurilor care urmează să se întâmple, pentru că avem prim-ministru și avem și o garnitură întreagă de guvernare. Sperăm să treacă prin Parlament, cel mai probabil va trece. La momentul la care noi înregistrăm, guvernul se pregătește pentru investitură. Împreună cu dumneavoastră, așadar. Aș vrea să înțelegem în discuția de astăzi cum vedeți situația din administrație, cum vedeți măsurile guvernului pe care promite să le ia, cum vedeți taxele pe care le vor impune, cele despre care vorbesc, cele despre care vorbesc mai puțin. TVA-ul este un subiect, evident, destul de dureros. Am auzit opinii pro și contra din toate părțile, iar președintele și-a asumat, inclusiv în campanie, că nu vom lua la TVA, deja se umblă. Iar apoi vom intra puțin și în felul în care ne afectează pe noi individual, pe noi ca persoane fizice, ca să zic așa, dar și pe noi din punct de vedere antreprenorial. O să încercăm să vedem ce facem cu finanțele proprii și poate găsim și ceva oportunități într-o astfel de criză, pentru că un astfel de moment aduce și ceva oportunități pentru cei care le caută sau cei care sunt în stare să le acceseze. Începem? Sigur că da. Perfect. Haideți să începem așadar de la situația actuală. Românii și-au pus speranța, ca de obicei, după alegerile astea, după aia într-un om și după aia încă într-un om. Acum avem 2 oameni în care ne-am pus toată speranța, luați puterea, faceți ceva pentru noi. Nicu Șordan și cu Ilie Bolojan sunt garnitura, să zicem așa, care ar trebui să ne conducă cel puțin în formația asta până în aprilie 2027, dacă lucrurile rămân așa. Cum vedeți această combinație de președinte cu prim-ministru pentru România? E cea mai bună din ce puteam alege. Întotdeauna am avut, din păcate, de ales în ultima perioadă între o variantă rea și una ceva mai bună. Dar, dacă să iau așa istoric de la alegerile de după 89, am avut o primă variantă la impuse mai degrabă, cu Ion Iliescu, nu? Și guvern PSD. Acum, într-o formă sau alta, se va termina zilele acestea, nu știm încă, dar cu siguranță în perioada următoare se va termina epoca Ion Iliescu. E un mare punct de cotitură în istoria României, faptul că fizic nu va mai exista Ion Iliescu. El, chiar dacă nu mai pare că nu mai este de mult în politică, totuși cumva umbra lui, ca să nu zic stafia lui, a fost așa foarte importantă în politica românească și în ceea ce s-a întâmplat în perioada aceasta, să-i spunem așa, de tranziție de la comunism la o societate liberă, am vrea noi să-i spunem capitalistă. Prima dată, deci, a fost oarecum la impuse. Sigur, dacă mă întrebați pe mine, eu l-am votat pe Ion Rațiu, dar știind clar că nu are nicio șansă. Da? După aceea am avut o scurtă perioadă de speranță așa extraordinară cu un guvern Convenția Democrată, cu președinte Emil Constantinescu. Din păcate a
a dezamăgit foarte tare, poate nu s-a putut mai mult atunci, în momentul acela, în România, că s-a putut în Polonia, s-a putut în Ungaria, s-a putut în Cehia, nu mai vorbim. Deci celelalte țări comuniste, chiar și Bulgaria, au reușit să treacă mult mai repede perioada aceasta. A noi a durat 20 de ani, sau cel puțin 20 de ani, cum a spus un alt personaj, să nu zicem altfel, Silviu Brocan. Silviu Brucan, da. Nu? A fost mai mult de 20. Am sperat că nu va avea dreptate la momentul acela când vorbea cu toții, poate speram că nu va avea dreptate și că e un comunism din ala vechi și că ce știe el, dar uite că din păcate a durat mai mult de 20 de ani, un comunism vechi care știa, da? Sunteți de acord totuși că România a pierdut în acești 20 de ani cel puțin 10 de dezvoltare din cauza mineriatelor? Absolut, da, absolut. Noi am început de pe ultimul loc, împreună cu Bulgaria, zice că și ei erau destul de amărâți, dar nu se poate spune nici că, sigur, polonezii începuseră cu mișcarea lui Lech Walesa, cu Solidarność, Solidaritatea, nu? Era o oarecare libertate, micul antreprenoriat era, dacă nu susținut, măcar tolerat. Iugoslavia, fostele Republici Iugoslavia, din Iugoslavia, de asemenea aveau un antreprenoriat care funcționa. Noi, bulgarii, nu am avut așa ceva și nici ungurii, nici cehii, dar să spunem că erau mult mai aproape de lumea occidentală. Nu mai vorbim Germania democrată, care, sigur, prin comparație cu Germania federală, o ducea mult mai rău, dar acolo a fost intervenția foarte rapidă și foarte cu bani nelimitați, aș zice, din partea Germaniei Federale și deschiderea aceasta de a-i aduce cât mai repede la standardele fraților lor de la vest. În schimb, România și Bulgaria au rămas un pic în urmă. Noi însă am avut acest ghinion extraordinar de a fi mai aproape geografic de Uniunea Sovietică decât Bulgaria. Și nu doar geografic, ci și ideologic. Și ideologic. De care nu ne-am desprins, pentru că noi nici până astăzi nu am făcut lustrație. Polonezii au făcut în 1997. Absolut, da. Așa, și lucrul ăsta se vede. Dacă aveți dubii în legătură cu evoluția spectaculoasă a Poloniei, indiferent dacă te uiți la partea suveranistă, să zicem așa, sau partea neoliberală, polonezii au competență și competența este infectată destul de puțin de idei vechi și proaste din comunism. Da, la ei și partea suveranistă nu e de fapt suveranism așa cum a fost la noi acum la aceste alegeri, ci este una mai degrabă naționalistă și cu ușoare, sigur, derapaje. Dar chiar și acei naționaliști sunt la polul cât se poate de liberal prin comparație cu ce este în alte țări foste comuniste. Deci, am putea spune că sunt impetuoși mai degrabă decât să fie gălăgioși și belicoși ca ai noștri. Da, iar la ei această tentă naționalistă de fapt are o tendință și de fapt își are originile în a fi antisovietici, antiruși, pentru că au avut atâtea mari probleme. Polonia a fost, sigur, răvășită și în al doilea război mondial, dar și înainte a fost ruptă, a fost între puteri, între Germania, între Uniunea Sovietică și au avut atât de multe suferiri. Și atunci naționalismul lor, de fapt, la asta se referă, nu se referă la un anti-ceva, decât la un anti-Rusia, anti-Uniunea Sovietică, anticomunism, ceea ce e foarte bine pentru ei. Noi nu am reușit să fim acolo, noi am fost totdeauna mai blajine așa, și nu am luat pașii care ar fi trebuit luați atunci la început, pentru că, de adevăr, dacă ne uităm la Cehia, la Polonia, sigur, încă o dată, putem spune, erau gard în gard, acolo aveau graniță comună cu țările din vestul Europei și atunci e mult mai ușor să vină și ajutoarele de acolo și să vină și investițiile străine, dar aceste investiții și ajutoare au venit pe un cadru
administrativ, că tot o să fie discuția de cum se schimbă cadrul administrativ acum la noi, de un cadru administrativ foarte permisiv pentru lucrurile acestea. Deci ei au făcut ceea ce trebuia să facem, noi am făcut mineriada și lucrul acesta chiar ne-a dus 10 ani în spate, chiar față de momentul până în mai 1990. Noi, în loc să avansăm, am luat-o în spate 10 ani și după aceea am revenit și mult mai greu. Iar anii aceștia încă se cunosc și acum. S-au cunoscut și prin faptul că am intrat mai târziu în Uniunea Europeană, prin faptul că, iată, am intrat mult mai târziu în Schengen, prin faptul că nu ne apropiem încă nici pe departe de a fi în zona euro, deci de a ajunge la moneda unică și toate celelalte lucruri. Până și în NATO am intrat doar pentru că au fost interesele în acel moment clare ale Statelor Unite după 2001, după atacurile de la după 11 Atacurile de la New York. Da? Dar ar trebui să menționăm că suntem în NATO datorită sacrificiului unor militari români din teatrele de operațiuni, unde Absolut. românii au luptat în baza articolului 5 alături de Absolut. forțele aliate împotriva teroriștilor. Da. Și acest sacrificiu nu este suficient apreciat în țara asta. Eu cred că ar trebui să avem un monument, un loc unde să comemorăm jertfa militarilor români care ne-au adus în NATO și ne-au dat această umbrelă de protecție care, slavă Domnului, de la momentul intrării în NATO, ne-a făcut pe noi o țară frecventabilă, inclusiv pentru economie, și a deblocat, să zicem așa, această umbră de liberalism, de capitalism în forma noastră locală, care a început să miște mai bine după 2000. Absolut, da. După 2000, atunci când erau primele semne că vom fi acceptați totuși în Uniunea Europeană, am început să avem fondurile acelea preaderare care erau importante și investitorii străini din Europa în special să înceapă să se uite cu mult mai multă atenție către România. De atunci s-au văzut clar îmbunătățiri în nivelul de trai al românilor, în infrastructură, în investiții și în toate cele din punct de vedere economic și chiar și din punct de vedere politic. Din nou a fost această reticență, această viziune blestemată, ea zice, de a ține oamenii, hai să-i ținem proști, și să voteze cu noi, cu partidele de stânga. Lucrul acesta s-a putut face, în special în Moldova, am văzut. De ce nu s-a dezvoltat acolo nici infrastructura, dar și în Oltenia? Deci partea de est și de sud, nu s-a dezvoltat infrastructura pe principiul lasă-o să rămână săraci, o să rămână dependenți de stat, să ne dea statul și atunci voi vota cu cine le dă. Și primarii, sigur, au mers foarte mult pe acest principiu, au mers toți partidele, în special cele de stânga, dar și cele de dreapta n-au făcut ceva special ca să schimbe situația aceasta, dar iată că odată ce ne-am apropiat de Uniunea Europeană și după aceea am intrat în Uniunea Europeană, aici a fost marea schimbare, acei români ținuți proști și ținuți în sărăcie au putut să se ducă în străinătate, pur și simplu să ia autocarele acelea, că nu aveau bani săracii de avioane la început și așa, au luat autocarele și s-au dus la muncă în vest. Au văzut că lucrurile sunt altfel și schimbarea s-a produs în mod clar. Prin faptul că ei au venit înapoi și și-au construit case, dar și prin faptul că au văzut că chiar și așa, ca europeni, oarecum de mâna a doua, cum eram priviți la început și cum într-o oarecare măsură mai suntem priviți și acum în Occident, totuși serviciile sunt altfel, administrația funcționează altfel, oamenii sunt respectați ca și cetățeni, de cine? De către stat. Și s-au întors și au văzut că lucrul acesta ar trebui să funcționeze la fel și în România. De aici oarecum mirarea pe care am avut-o cu toții la faptul că la alegerile acestea, în diaspora, s-a votat foarte mult și altfel. S-a votat suveranist, să spun așa. Este un factor de nostalgie acolo și de... E o problemă foarte complicată. Am ascultat mai mulți specialiști vorbind despre subiectul acesta, inclusiv profesorul Maci are o analiză foarte bună la acest capitol. Este clar că românii care au plecat din țară la muncă sunt oameni dezrădăcinați și atunci când pleci de acasă,
E o suferință acolo, este o traumă. Da, categoric. Când îți părăsești casa, când îți părăsești casa, când mă refer inclusiv la țară, se creează o traumă. Eu, ca jurnalist, am văzut, îmi amintesc că, spre exemplu, la Cismigiu, acolo, la clădirea unde se făceau recrutările pentru vest la începutul anilor 2000, erau cozi infernale, veneau oameni din toată țara să-și depună dosarul ca să primească un loc de muncă în străinătate. Sunt oameni care făceau eforturi extraordinare, se dădeau șpăgi mari la oameni din instituții sau din companii pentru a putea să pleci să muncești pe mai nimic în străinătate, să speli toalete, să reconstruiești Occidentul, unde lipsa forței de muncă era deja chestiune clară, evidentă peste tot. Oamenii aceia s-au desprins de țară, au plecat într-un loc, țara a evoluat între timp, mulți dintre ei poate nu, și se uită către țară cu o vedere distorsionată, se uită dintr-o lupă a unei evoluții diferite. Mulți dintre ei nu și-au schimbat condiția, unii da. Avem români care au reușit în vest, dar sunt mulți care nu au reușit. Da, și apare o frustrare. Exact. A faptului că te-ai și chinuit și situația ta nu s-a schimbat, țara între timp s-a schimbat. Da, acum e paradoxal că de multe ori pot să spun că, cel puțin în orașele mari din România, în momentul acesta se trăiește la standarde egale cu orașele civilizate din Uniunea Europeană. Sigur că avem în continuare, eu zic, și am văzut că a apărut ideea asta că n-ar fi mai multe românii. În mod clar sunt mai multe românii, doar cine nu a mers prin țară nu a văzut lucrul acesta. Este evident România aceasta a marilor orașe în care se trăiește ca și în vest. Este România orașelor mijlocii și a satelor, România din rural, unde, cu excepții, că sigur sunt și zone rurale frumoase și bogate și cu oameni care se simt foarte bine, dar restul trăiesc încă într-o oarecare sărăcie. Mai trebuie, din păcate, probabil încă 10-15 ani până să ajungem ca în ruralul din România să se trăiască ca și în ruralul din statele din vestul Europei. Deci acești 10 ani pierduți de la mineriadă, în continuare îi târâm după noi, deși am recuperat foarte repede ca nivel de trai, în special pe zona de urban mare, adică orașele principale din România, încă nu am recuperat nici ca mentalitate, nici ca condiții de viață, nici ca stil al populației de a gândi, ca mentalitate. Nu am recuperat acest decalaj nici iată acum după 30 de ani. Dacă este să comparăm România cu alte țări în Europeană, puterea noastră de cumpărare a crescut masiv în ultimii ani. Am fost, an la rând, tigrul economic al Europei. A fost o surpriză pentru toată lumea. Am avut creștere peste media Europei și acum suntem în a 8-a țară ca putere de cumpărare. Da. 7-8, ne batem acolo pe locul 7-8 din 27. E foarte important. Singura problemă este că toate aceste lucruri le-am făcut nu doar cu bani de la Uniunea Europeană, ci și cu bani împrumutați. De aceea, dacă preambulul acesta vi s-a părut poate un pic cam larg, trebuie să înțelegem de unde venim ca să înțelegem încotro ne ducem, pentru că situația în care ne aflăm este scadența unor datorii pe care le-am făcut, nu noi, guvernările anterioare, la cererea noastră. Trebuie să recunoaștem lucrul ăsta. Toată lumea a cerut pensii mai mari, salarii în sectorul bugetar, să plătim doctorii, profesorii mai bine, să renovăm, să facem autostrăzi, școli și terenuri de sport. Am făcut o grămadă din lucrurile astea, nu le-am făcut pe toate bine, unele ne-au ieșit bine, multe nu ne-au ieșit cum trebuie, însă datoria s-a acumulat. Iar datoria aceea nu doar că începe să ajungă ușor la scadență, dobânda pentru ea crește. Revenim imediat la informații gratis despre lucruri care costă, dar mai întâi vreau să vă povestesc despre Todome.ro, o firmă românească de top care redefinește calitatea și inovația în amenajarea casei. De la porți din fier forjat, au multe modele, garduri moderne și panouri decorative, până la carporturi, inclusiv cu fotovoltaice, preferatele mele, dar și porți culisante folosesc doar materiale premium, rezistente la orice condiții meteo și sunt fabricate la standarde superioare. Însă ce îi face speciali? Păi poți personaliza totul direct pe site-ul lor, de la dimensiuni, la design,
ca să se potrivească perfect stilului tău. Intră acum pe todome.ro, descoperă oferta și transformă-ți casa cu eleganță și durabilitate. Iar eu i-am ales pentru următorul meu proiect și tocmai de aceea îi recomand cu toată încrederea. Dacă vrei și tu reclamă aici, scrie-ne pe contact@aronbuhnici.ro. Haideți să vedem un pic cam cât de mare este responsabilitatea politicienilor care ne-au adus în situația celui mai mare deficit din Uniunea Europeană în 2025. Da. Ca să facem o sumarizare a ce am vorbit până acum, România a avut o creștere forțată. Este ca și la un copil, dacă crește prea repede, nu crește ok, nu-i cresc în același ritm și oasele și mușchii și începe să aibă probleme. Știu oricine a avut un copil în creștere. Tot așa și România a avut o creștere forțată. De ce? Pentru că, pe de o parte, făceam parte din familia europeană și românii puteau circula în Europa și vedeau că acolo sunt altele standardele, deci trebuia să ajungem cât mai rapid la nivelul lor de dezvoltare. Nu am avut această posibilitate pe care a avut-o China, de exemplu, care a ajuns la nivelul la care este astăzi în 50-60 de ani, cu oameni fiind săraci, ținuți în sărăcie, acceptându-și bolul de orez pe care să-l mănânce, atât aveau de mâncare pe zi, un bol de orez, și lucrurile acestea au crescut, iar China a crescut pe seama exporturilor, nu pe seama îmbogățirii populației. Ori la noi mentalitatea este mentalitatea, să spun așa, cea europeană, gândirea europeană, că oamenii trebuie să fie primii care simt bunăstarea. Și atunci au crescut rapid pensiile, au crescut rapid salariile, iar aceasta nu se poate face decât cu un cost. Costul este de a te îndatora. Se putea face mai bine? Cu siguranță da. De ce nu s-a făcut mai bine? Este lucrul pe care îl spun de la prima noastră întâlnire și am văzut că au fost și comentarii din partea utilizatorilor care spuneau că am o manie cu lucrul ăsta, dar așa, corupția. Deci din cauza corupției pe care o avem și de care nu am scăpat încă din comunism. Deci, practic, din banii pe care am avut, o bună parte au fost deturnați de la ceea ce ar fi trebuit. Ar fi fost această trecere mult mai ușoară, mult mai lină, am fi avut acum datorii mult mai puține, deficite mult mai mici, dacă o mare parte din acești bani nu ar fi fost deturnați. De altfel, este și motivul pentru care în România s-au făcut și investiții mult mai greu. Pentru că inițial, țineți minte, și încă și acum este această mentalitate că din orice investiție se face, inclusiv din bani europeni, undeva între 5 și 15%, după câte tupeist este șeful de la respectiva autoritate, trebuie sifonați. Ori lucrul acesta, și am văzut acum numai cu doamna ministru, fost ministru al sănătății, care este acum sau nu mai este, că nici nu mai știu dacă mai este. A fost încarcerată, a depus o plângere pentru reducerea pedepsei, a renunțat la chestia asta și a asumat responsabilitatea pentru cei 10.000 de euro cu care a fost prinsă. Da. Are și niște mari probleme de sănătate, empatizez cu situația ei. Eu nu o văd neapărat ca pe un actor negativ, un astfel de om, ci ca pe o parte a societății, o parte din noi. Da, Pentru că suntem cu toți în chestia asta. Absolut, da. Absolut. O parte dintre ai noștri pe care i-am trimis să ne guverneze s-au gândit că dacă vor să le fie mai bine pe termen mediu și lung, vor trebui să-și asigure ei pușculița lor, a familiei și a intereselor lor. Fără să păstreze în vedere faptul că dacă investim corect banii din fonduri europene, din orice fel de sursă, din taxe și impozite, în orice, dacă cheltuim corect, cu toții vom trăi mai bine. Da. Problema fundamentală însă pe care eu o văd, și aici m-aș bucura să aud părerea noastră, este chiar nu avem încredere că putem construi o țară mai bună împreună, ci doar individual ne putem înavuți în țara asta? Da, este o formă pe care eu o numesc, că scriu chiar șocată despre asta acum, contractul social, adică nu că eu o numesc, el este numit contractul social, este legătura dintre om și societatea în care trăiește.
Contractul social e un contract nescris, înseamnă cât ai tu încredere în stat, deci că statul face pentru tine și cât accepți ca tu să dai pentru acel stat. De exemplu, să-ți plătești taxele. Dacă accepti acum, că tot e discuția cu TVA-ul sau cu alte taxe, să-ți crească taxele, sunt două idei. Bun, taxele vor crește. Accept sau nu accept? Dacă accept, o fac pentru că știu că cei care vor lua acei bani vor face cu ei lucruri bune pentru mine și pentru toți ceilalți din țara asta. Indiferent cât de mari sunt taxele astea, pentru că avem țări în care taxarea este mult mai mare ca la noi, Absolut. Iar populația nu se răzvrătește. Absolut. Este o păcăleală, o marotă că în România sunt cele mai mari taxe. Sunt pe anumite componente, dar nu sunt nici pe departe cele mai mari taxe, nici TVA-ul nu-l avem cel mai mare. TVA-ul acum în Uniunea Europeană este nivel de 26%, de 24%, nu 21, 22. Sunt mai multe țări care au TVA mai mare decât România. De la Ungaria, dar încă nu vreau să-i dăm exemplu pe Ungaria, până la Germania, până nu mai vorbim de țările nordice sau celelalte. Dar acolo există acest contract social, această acceptare a populației de a plăti taxe mai mari, pentru că știu că se întâmplă cu acei bani ceea ce le face lor bine, ceea ce este bine pentru societate, adică au servicii de învățământ, de educație, de armată, până la urmă, de siguranță, justiție, toate funcționează bine. Relația dintre om, dintre cetățean și societate. Poți să-ți scoți niște documente electronic, chiar dacă nu e electronic, ci trebuie să ajungi la cineva față în față. Lucrurile se întâmplă cu respect, cu demnitate, fără să fii convins că celălalt o să-și ceară o șpagă ca să se întâmple lucrurile acelea. Deci este acest contract social care funcționează. Adică eu ca și cetățean sunt de acord să plătesc taxe, sunt de acord să respect toate regulile, pentru că știu că cei care gestionează țara o fac în mod onest și corect. Ne întoarcem la aceeași idee de corupție. Da. Dacă nu există corupție, acest contract social funcționează. În România, din păcate, din vremea comunismului vine asta, nu a mai funcționat contractul social. Am fost fiecare pentru el. Adică fiecare încerca să se rezolve cumva, să-și facă rost de undeva prin spate, așa, dând o mică șpagă de, nu știu, mâncare, lucrurile acelea de bază, din păcate, hârtie igienică și toate celelalte. Din păcate, moștenirea comunismului, acest curent central al descurcărelii astea românești s-a perpetuat din comunism prin FSN și prin PDSR și prin tot acest circuit, să zicem așa, până când trăiește astăzi în PSD. Trebuie să spunem asta și nu numai. Și în PNL și fostul PRM care s-a regrupat în PSD, tocmai de aceea contractul social s-a prăbușit la ultimele alegeri. Este clar că oamenii nu mai au încredere în administratorii noștri, cărora, încă o dată, noi le-am cerut să mărească alea, ei au făcut ce noi le-am cerut, în același timp au făcut ceva investiții, dar ce ne-a scăpat nouă din vedere este că găleata aia e o ciuruiseră din toate părțile, numai că atât de mulți bani veneau de la Uniunea Europeană și atât de mulți bani împrumuta și guvernul în același timp, încât găleata părea tot timpul plină. Da, găleata reușea să fie plină, exact, pentru că veneau acești bani foarte mulți, banii prin PNRR, banii prin fondurile de coeziune, banii de la Uniunea Europeană în principal și celelalte investiții străine. Deci, da, a fost o imagine extraordinară cu găleata aceea ciuruită, da, dar vin într-adevăr atât de mult se umple, atât de repede se umple, încât nu are timp să se golească prin acele multiple găuri. Problema este momentul în care nu mai vin acei bani, deci în care nu se mai varsă apă în găleată printr-o țeavă de la Uniunea Europeană atât de groasă și cu un debit atât de mare. Atunci începi să vezi că găurile din găleata ta trebuie astupate foarte repede, pentru că nu mai ai pe ce să te bazezi. Problema în momentul acesta în România, sunt două probleme. Una este de a accepta faptul că a mers până acum, a mers în vremea comunismului, a mers după aceea încă 30 de ani, acum trebuie schimbată mentalitatea și trebuie schimbat sistemul în administrația publică. Trebuie? Chiar trebuie?
este absolut necesar să Chiar schimbăm. suntem în al 12-lea ceas? Credeți că este ultimul trend pentru a face schimbările alea? Sau este doar încă o încercare pe care putem sau nu să o jonglăm? O jucăm și pe asta la cacealma? Uniunea Europeană, pentru că Uniunea Europeană, Comisia, ne-a dat termen până în octombrie să ne lămurim ce facem cu reformele, dacă vrem să mai luăm banii din PNRR. Că doar cu asta ne mai pot ține puțin sub control comportamentul nostru total dezlănat, total scăpat de sub control din punct de vedere al cheltuielilor. Avem un mare avantaj. Suntem în Uniunea Europeană, mai suntem și la granița destul de aproape de granița cu Rusia. Au nevoie de noi în Uniunea Europeană. Asta înseamnă că nu ne vor lăsa din brațe oricâte prostii am face. Dar, pe de altă parte, pot și să nu ne mai dea atât de mulți bani prin PNRR, atât de mulți bani prin mecanismul de coeziune și pot ca investitorii care, până la urmă, investitorii privați, care sunt majoritate din Uniunea Europeană, dar nu au nicio obligație nici față de guvernele Uniunii Europene, nici față de Comisia Europeană, nici față de nimeni, pot să nu mai vină și ei sunt primii care nu vor mai veni pur și simplu în România dacă noi deraiem de la ceea ce am promis că vom face. Deci este, să spunem, al 11-lea ceas. Al 12-lea nu este niciodată. S-a văzut și cu criza din Grecia. Acolo situația era absolut dramatică. Până la urmă tot s-a găsit o soluție. Sigur, au suferit, așa, acum au ajuns de au surplus bugetar. Grecia are surplus bugetar acum, are niște finanțe foarte bine ținute sub control, are creștere economică mai mare decât România, inflație mai mică decât România. Încă nu au PIB-ul nostru și le-am văzut comportamentul fiscal, ca să zic așa, în vacanțe fiecare dintre noi. În continuare este așa și la ei este acest nivel de mică corupție, probabil că și mare, foarte ridicat și dacă se poate să nu îți dea niciun fel de bon fiscal, nu o să dea niciun bon fiscal. Da, ce au reușit să facă guvernanții acolo, au reușit să îi convingă să-și pună POS-uri aproape pe toți. În ultimii 2 ani am fost de câteva ori prin Grecia, că era mai aproape și mai ieftin, evident, și am putut plăti cu cardul aproape peste tot, ceea ce mi se pare un avans extraordinar, pentru că plățile cu cardul sunt fiscalizate. Da. Măcar așa grecii pot da înainte în ciuda lor înșiși. În ciuda comportamentului lor. Îi văd de fiecare dată și sunt... e interesant, mănânc la un restaurant unde mănânc, de obicei mănânc în aceeași locație de foarte mulți ani și acolo patronul, în Grecia, da, patronul este primarul din localitate și mă duc și îmi place mai nou, mă rog, plătesc cu cardul și de fiecare dată când spun ospătarul acolo că plătesc cu cardul, sigur îmi spune nu puteți, trebuie să mergeți înăuntru acolo, știu că el este patronul, știu că el este primarul, că mă rog, între timp am împrietenit cu oamenii pe acolo, știu că așa și de fiecare dată e primarul și se uită urât așa la mine, dar nu zice nimic de fiecare, bineînțeles, plătesc cu cardul, zice, mulțumesc, așa îmi dă și dulcele ăla la sfârșit gratis, adică comportamentul e același, dar îl văd că se uită urât și că ar prefera ca să nu, să plătesc cash și așa. Da. Deci, și este vorba de primar, încă o dată, din localitatea nu este respectivă. Singur primar de genul ăsta din Grecia. Categorii, nu. Și este greu să îți imaginezi atunci cum poți să ai o fiscalizare extraordinară și să ai venituri bugetare extraordinare. Dar uite că grecii, chiar și cu această mentalitate de sudul Europei, să spunem așa, au reușit să facă și să aibă surplus bugetar. De ce nu a reușit România? La noi voința politică a lipsit cu desăvârșire și voința politică, încă o dată, este modul elegant de a spune corupția. Deci voința politică a lipsit cu desăvârșire pentru a se implementa lucruri, pentru că noi am început în 2000, cât a fost, 6, parcă nu mai știu, da. Noi și Bulgaria am fost ajutați, deci am primit bani de la Banca Mondială și know-how de la Fondul Monetar Internațional, de la Banca Mondială și de la partenerii noștri europeni toți,
nu, 2016, nu 6, că după ce am accesat, să reglăm problema cu încasarea TVA-ului. Adică să informatizăm totul, să fie asistență era pentru ANAF, să întâmple lucrurile. După 2 ani sau 3, bulgarii au mers mai departe cu acest sistem și au redus acum, au gap-ul de TVA, unul dintre cele mai mici din Europa. Noi, după 3 ani, am renunțat la banii. Deci am dat înapoi ce ne dăduse Banca Mondială, am renunțat la proiectul respectiv, am zis că nu ne mai interesează, am dat banii pe care îi primisem, i-am dat înapoi și suntem la gap de TVA de 32-33%, adică o treime din banii declarați pe TVA nu se încasează. Aici este de departe cea mai mare sumă care, dacă ar veni la buget, ar acoperi undeva la 2-3% din deficitul bugetar. Deci am avea deficit bugetar cu 2-3% mai mic. Sigur, sunt celelalte Raportat la PIB, nu raportat la deficit, adică ne-a rezolvat mai mult de un sfert din problemă. Da, ne-a rezolvat din problemă. Deci în loc să avem 9%, 9-10% cum se pare că avem acum, am mai avea undeva la 6-7%. Sigur, încă o dată, ar mai trebui încă tăiat din alte părți, încă mărite. Și am ajunge totuși aproape de ținta de 3%, la care trebuie să ajungem, doar prin câteva măsuri simple. Deci, la capitolul TVA și nu numai, dar mai ales la TVA, noi am fost campioni ai relaxării, pentru că, exact cum a zis și noastră, corupție. Și asta s-a întâmplat prin tot felul de manevre cu importuri și exporturi fictive, tot felul de firme, la tot felul de adrese pe care se știe exact unde sunt și nu le-a călcat nimeni, pentru că erau conectate la partid. Și iarăși, din nou, furia oamenilor împotriva partidelor care au tolerat chestia asta pentru că au fost acolo în ultimii 30 de ani. Absolut. Și nu se poate spune, pentru că de fiecare dată asta mi se pare cel mai de neimaginat, că apar politicienii și spun că așa s-a întâmplat, că noi n-am avut ce face, că noi am încercat. Greaua moștenire, nu? Tot timpul cu greaua moștenire. Ăia dinainte. Nu este așa. Lucrurile acestea nu se pot întâmpla fără să știe cineva despre ele. Aici este marea problemă a României și nu poți să-i spui omului de rând că unii au furat, dar nu s-a știut, că lucruri care se întâmplă în țară se întâmplă și nu știe nimeni și că au fost niște hoți singulari, să zicem așa. Nu, este o voință politică. Deci, clar, acești oameni au fost tolerați, ba chiar au fost ajutați să facă lucrurile respective. Deci, din cauza aceasta am ajuns inclusiv la acest mod de a gestiona banul public total defectuos. Iar în România să recunoaștem că și mentalitatea aceasta de a ne aduce, acum tot apar că la stat sunt foarte multe sinecuri și foarte mulți oameni care sunt rude cu politicieni sau cu așa. Da, dar lucrul acesta noi, fiecare dintre noi, din păcate, l-am acceptat. L-am acceptat fiecare dintre noi în viața de zi cu zi. Am văzut în jurul nostru asemenea oameni angajați pe pile, n-am spus nimic. Îi aplaudăm, îi felicităm și îi valorizăm în grup ca fiind oameni care au reușit pentru că s-au urcat în piramidă. Exact. Și atunci, după aceea, e greu să spui, adică apare un fel de victimizare colectivă. Iar această victimizare, deci nu mai știi până la urmă cine este vinovat de ceea ce s-a întâmplat, pare că toți am fi vinovați. Da, dar și fata lui Ionescu avea nevoie de un job. Și acum, dacă Popescu era acolo, a ajutat-o și pe ea săraca. Să o ajutăm și pe ea săraca. Nu? Da, exact. Aceasta este mentalitatea. Și cu această mentalitate pe care am dezavoat-o la nivel de societate. Adică am zis, uite, hoții ăia nemernicii, dar fata lui Ionescu pe care eu o cunosc, săraca, e și adică ce? Ea, adică fură ăia sute de oameni, mii de oameni, uite că fură ăia, acum pentru asta săraca, ea era deștepțică, nu cea mai deșteaptă, dar era deștepțică și a găsit și un loc acolo. Da.
Avem noi vorba aia românească, trebuie să mănânce și gura ei ceva. Trebuie să mănâncă Să mănâncă. și gura e ceva. Da, așa este. Bun, Deci aici ăsta e contextul în care am ajuns în 2025 și am adus nu știu, fierăstrăul de la Oradea, să zicem așa. Pentru bucata asta, de aici înainte o să intrăm un pic și să aprofundăm ce înseamnă să ne luptăm cu aceste sinecuri, care sunt responsabile și ele. Nu știm de câte procente de lipsă de eficiență, de cheltuieli nejustificate, de pur și simplu aparat bugetar, să zicem așa, această camarilă, acest sistem, cum a zis-o Băsescu, omul gras care stă în spatele omului slab. Da? Că despre asta este vorba. Se vorbește mult așadar de aplicarea acestui model Oradea la nivel național, însă cât de realist este acest plan de a intra încă o dată cu securea în sistemul de stat, în aceste instituții, eu nu știu, nu cred că va reuși. Am dubii mari. A încercat dita mai Elon Musk în America cu Doge, nu știu dacă va reuși Bolojan în România. Nu. Hai să nu comparăm Elon Musk cu Doge. Ok, mult mai bogat Elon Musk, dar Ilie Bolojan este un om cu o voință mult mai mare, cu un bun simț mult mai mare și cu o inteligență mult mai mare decât Elon Musk, fără nicio discuție. Poate că, sigur că mulți din cei care vă urmăresc îl admiră pe Elon Musk, că a făcut foarte mulți bani, are niște companii care fac NASA, rachete, alea, dar eu rămân la opinia mea. Acum, și inteligența asta se măsoară în feluri diferite. S-ar putea ca omul să fie un inginer strălucitor. Da, și să n-aibă inteligență emoțională, să n-aibă alte feluri de inteligență. Așa că n-aș judeca. Ce am încredere însă în legătură cu Ilie Bolojan este că a văzut sistemul dinăuntru. Da. Eu aș vrea să vin cu făcut endoscopie. Un prim exemplu foarte elocvent și sigur, el la Oradea s-a dus, a dat afară 30% dintre oameni, apoi s-a dus într-adevăr, din Oradea a făcut Bec, a făcut acolo lumină, nu numai care a structurat sistemul de venituri și cheltuieli, bugete și alte lucruri, dar chiar Oradea acum, eu am stat în Oradea un an, între 2000 și 2001. Era un oraș frumos, era ca un oraș satelit al Clujului? Nu, nici Ruda săracă? Ruda săracă avea avantajul că era foarte aproape de Ungaria acolo, adică se făceau foarte mulți bani pe legături cu Ungaria, mulți bani, enorm de mulți bani negri făcuți acolo, nu contează. Important este că a reușit să facă din Oradea un oraș absolut spectaculos acum. Chiar vreau să mă duc să mai văd odată, am văzut poze. Am fost recent, centrul este spectaculos, arată minunat, zici că ești afară. Da. Cu toate astea, trebuie să mai spun un lucru, aș fi tare curios dacă cineva s-ar opinti să facă un sondaj printre orădeni. Da, mândria locală că unul de-al lor este la București acum și este și prim-ministru, s-ar putea să ajute. Dar care este nivelul de simpatie al lui Ilie Bolojan în Oradea, e de discutat, pentru că nu și-a făcut doar prieteni acolo. Evident că da, evident. Atunci când începi să dai afară oameni din primărie, care nu ajunseseră acolo o parte dintre ei doar pe competență, ci și pe alte lucruri, sigur că se supără oamenii. Și aici voiam să ajung, exemplu. Deci, după aceea a făcut același lucru și la Bihor, la Consiliul Județean, peste tot pe unde a fost. Este un om care se uită clar să taie cheltuielile. Îi zic eu uneori așa, un om pixurilor, adică se uită la câte pixuri sunt și le numai, adică omul micromanagementului, să spunem așa. Dar cel mai interesant lucru este când a venit ca și președinte al Senatului. Știți că ați văzut că a fost acea revoltă a angajaților sau angajatelor, că erau foarte multe doamne din întâmplarea acolo. La Senat, pe care el tot așa spunea că vrea să restructureze, că sunt mult prea mulți angajați la Senat și eu doamnele sunt șocat de faptul că Senatul, Parlamentul României are liftiere. Da. Tot respectul pentru oamenii și oamenii trebuie să trăiască, dar ar putea să facă ceva mai folositor decât să apese butonul. O fi lifturile alea mai sensibile, poate trebuie să renovăm lifturile, habar n-am. Da. Da, liftierul este un personaj din anii 20-30 când s-au inventat lifturile. Ați văzut vreo companie? Ați văzut vreo clădire de birouri? Ați văzut vreun hotel de 5 stele măcar din România care să aibă
liftier? Sau din lume. Sigur că, încă o dată, acum 100 de ani, da, exista acel liftier, era îmbrăcat frumos la hotelurile de 5 stele, la Despre asta vorbesc. clădirile extraordinare, dar vorbim despre acum 100 de ani. Între timp, chiar dacă, regele, probabil că atunci când intră în lift, trebuie cineva să apese butonul și este un fel de respect pentru faptul că este rege, dar altfel, oricine poate să Chiar pună un deget și credeți să că apese Charles un are la buton sau... Buckingham Nu. liftier? Categoric nu are liftier, nu. Dar Ok. am spus așa ca și idee. Bun. Deci Bolojan, în momentul în care a făcut lucrul acesta la Senat, a fost acea grevă spontană, cum se spune, acea manifestație. Au început acele doamne să țipe că, cum, că pe noi ne dați afară. Chiar mi-aș fi dorit să mai fi avut posibilitatea să mai stea 2-3 săptămâni, o lună, ca șef al Senatului și să văd dacă reușește acolo chiar să dea afară pe oamenii aceia. Pentru că era o primă măsură, dacă ceea ce a putut să facă la nivel local, la Oradea, la Bihor, va putea face și la nivel central, să spunem așa, acolo unde sunt marile sinecuri și mari oameni. Pentru că dacă nu reușește la nivelul Senatului, cu niște persoane care, sigur, au niște salarii și sunt acolo, atunci este greu să credem că va reuși cu sinecurile celor care câștigă 10.000, 20.000 și mai mult de euro pe lună în România, fiind angajați la stat și fără să dea socoteală în niciun fel de performanța pe care o obțin pentru companiile sau regiile sau... Da. A reușit oare cineva să auditeze acel faimos service auto de la garajul de la Parlament? Știți de serviciul ăla, nu? Da. Au ieșit niște știri recent că își mai reparau pe acolo și mașinile personale unii. Acum, da, trăim în România. Mi s-ar părea anormal ca oamenii aceia care tot o perioadă din timp stau degeaba să nu mai facă și ei un ban pe lângă, dacă tot se poate, și au echipamentele și au tot, au timp, au... Am mai ieșit la iveală iarăși că foarte mulți parlamentari primeau bani de chirie, deși locuiesc în București sau în Ilfov. Unul dintre ei este faimosul Mugur Mihaescu. Mai multe partide au anunțat public că le vor cere parlamentarilor lor să nu mai încaseze banii aia, deși legea le oferă acest drept. Asta e problema, că și este unul dintre lucrurile care îi deranjează pe votanți, indiferent cum au votat ei la prezidențiale, ca să nu mai împărțim România în două, între cei care au votat suveranii și cei care au votat... Știți că pe un afiș mare aur scria mare, nu trădăm. Și-au dat legile, asta voiam să spun, și-au dat legile pentru ei. Aici este una din marile probleme pe care și le-au pus votanții și care au născut această mișcare de împotrivă. Faptul că, bun, parlamentarii, înțelegem că au salarii mari, e normal să aibă salarii mari, da, fac o muncă de responsabilitate, să nu fie ușor de corupt, sunt multe argumente. Dar în momentul în care începi să dai legi pentru tine, atunci deja omul de rând simte că a fost păcălit. Și iarăși pică acel contract social. Da. Eu am avut șansa să cunosc spre exemplu, un parlamentar din Bundestag. Când am fost ca student într-un schimb de experiență cu studenții, am fost într-o tabără acolo și am fost primiți de un profesor dintr-un orășel de nu știu unde, care era parlamentar. Și omul, când ne-a primit, era îmbrăcat, m-am uitat așa și am zis, așa arată un parlamentar în Germania, era îmbrăcat ca de pe stradă. Dar absolut obișnuit. Dar ne-a prezentat pe acolo, ne-a arătat, uite, pe aici este tunelul pe sub Spree, pe sub apa de acolo, din fața Bundestagului. Ne-a arătat în Reichstag, ne-a dus în Bundestag, uite aici, spre exemplu, ținem noi ședințele frumos. Și am întrebat, dar dumneavoastră, cu ce vă ocupați? Eu sunt profesor la mine în orașul meu de unde am venit și am venit să-mi reprezint concetățenii în Parlament. Dar de ce ați faceți chestia asta? Păi, cred că sunt lucruri de făcut în numele alegătorilor mei și am venit aici să fac chestia asta pentru acest mandat și îi reprezint pe care mă întorc. M-am uitat așa la el, nu părea
un om avut, era efectiv un profesor dintr-un oraș de undeva, dintr-un land din Germania, nu am reținut de unde, mai mult de 20 de ani de atunci. Dar pe mine m-a uimit faptul că un astfel de om, nu doar că își făcea timp să stea de vorbă cu studenți, că avea timp și de așa ceva, ci pentru el era o onoare, insista foarte mult pe chestia asta, cât de onorat este el să-și reprezinte concetățenii votanții din circumscripția lui în Parlament, în Parlamentul Federal, și că el e acolo pentru chestia asta și altceva nu-l interesează. Are un salariu suficient, nu-i trebuie mai mult. Da, acesta este un contract social care funcționează. Pentru că este un om acela care își dă seama că are atâți bani cât are nevoie, nu își dorește să fie cel mai bogat mort din cimitir și vrea să să ofere ceva înapoi societății din care vine. Este un contract social care funcționează. În baza acestui contract social, eu cred că el se va fi întors în comunitatea lui mai bogat în ochii concetățenilor lui. Absolut, da, și respectat. Pentru că oamenii care te-au trimis acolo, după aceea te valorizează. Și, uite, putem avea și noi un exemplu. Sigur, poate mulți o să critice sau poate. Emil Boc, care a venit ca și prim-ministru, a făcut o treabă, e criticat, e de dezbătut. Bună, rea, eu zic că bună, la momentul respectiv, și s-a întors în Cluj și acolo clujenii l-au votat de primar. Deci nu l-au... sigur că prin faptul că era într-un partid important, oricum putea să rămână consilier pe acolo sau să rămână administrația locală sau putea să și retragă. Dar clujenii l-au votat de primar, îl votează încă. Din nou, există acolo multe critici cu metroul, cu multe alte lucruri, că face, nu face, bine, mă rog. Dar este un om care... Are și poreclă, să știți, printre taximetrii și oamenii nemulțumiți de acolo, dar nu o să spun. Emil Boc nu este foarte iubit la el acasă. Tocmai de aceea spuneam mai devreme se chestia cu Bolojan. Mă bucur că ați vorbit despre Emil Boc, pentru că eu văd o paralelă între cei doi. Emil Boc a fost parașutat la București prim-ministru ca să facă acele majorări și tăieri masive pentru a scoate România dintr-o criză. Atunci Emil Boc a făcut, am putea să spunem, chirurgie cu toporul. Da. O să facă Ilie Bolojan la fel în aparatul de stat? Nu este timp să facă chirurgie cu bisturiul acela cu laser, cu roboți și cu așa. Nu e timp până în octombrie. Nu este timp până în octombrie. Practic mai sunt 3 luni? 3 luni și sunt și luni de vară în care nu se întâmplă nimic, după cum bine știm. Deci, aici fă ceva cu ea într-o 100 de zile. Aici a fost o greșeală. Sigur, fiecare face greșeli, poate că nu a fost nici suficientă experiență politică și din punct de vedere electoral era absolut important să transmită acest mesaj Nicușor Dan, că acea semnătură că nu va crește TVA-ul. Eu cred că a fost atras într-o capcană, pentru că, sigur, de la televiziunea respectivă și cel care l-a atras în capcană, Mircea Badea, l-a pus să semneze, în mod clar l-a păcălit, l-a pus într-o situație fără ieșire, în care dacă ar fi spus nu, sau putea să spună evident, nu este treaba președintelui, dar pierdea electorat. Deci orice răspuns ar fi dat, pierdea din punct de vedere politic. Și atunci... Alerga singur și risca să pierdă. Exact, în timp ce nu avea un contracandidat care să-i pui aceeași întrebare și să trebuiască să dea același răspuns sau oricum un răspuns care nu e câștigător. Și atunci, efectiv, alerga singur, i-a fost pusă o întrebare capcană și pierdea dacă ar fi răspuns orice altceva. De ce este capcană? Iată, semnez capcană pentru că îl pui pe un om să spună ceva, el probabil că știe, dacă nu știe, dar probabil că știe că nu va putea să țină de cuvânt, dar din punct de vedere politic nu poate să dea un alt răspuns. Atunci răspunsul pe care l-a dat a fost asemnat că nu va crește TVA-ul. În momentul acesta, dacă TVA-ul ar fi crescut de la 1 iulie, puteam avea undeva la
10 miliarde de lei în plus în perioada aceasta de 3 luni. De unde? Din Din TVA. consumul Din de pe TVA. plajă, de la munte, de peste Din tot? consumul, da, și partea interesantă este că am fi avut, că toată lumea zice imediat, da, la TVA-ul cel mai tare îl simt românii ăia cu veniturile cele mai mici, pentru că ăia își consumă toți banii. Sunt și nu sunt de acord. Ok, sunt oamenii cu bani foarte mulți care o parte din bani și pun și investesc în nu știu, titluri de stat, acțiuni, în ce și investesc ei, case, whatever, și atunci nu sunt loviți de acel TVA. Dar sunt aceiași oameni care consumă și ei în vacanțe, în plajă și alte lucruri, nu? Deci, Așadar, sunteți pentru creșterea TVA-ului? absolut trebuia crescut TVA-ul de la 1 iulie, fără nicio discuție, la 21%. Mă înfuriați cu toată prietenia, dar... Sunt foarte de acord că vă înfurie, dar înțelegeți-mă că, adică eu nu sunt politician, eu nu trebuie să păcălesc pe nimeni, nu trebuie să vă dau un scris aici și dacă m-ați spune să vă dau un scris că se poate fără a crește TVA-ul, v-aș spune că eu nu pot să dau un scris așa ceva. Dar hai să facem experimentul ăsta. Da. Vă pun ministrul de finanțe, cum a vrut Antoș Barna, nu s-a putut? Da. Că a vrut. De vrut a vrut. Ce ați face totuși? Nu se mărește TVA-ul. Care sunt alternativele? Pe termen scurt, deci până la sfârșitul acestui an, nu există alternativă. Pentru că toate acele... Aveți matricea în fața dumneavoastră, puteți să trageți de tot felul de bare de stânga și de dreapta. Nu aveți alea 10 miliarde din TVA de care îmi ziceți, adică 2 miliarde de euro, 10 miliarde de lei, pentru următoarele 3 luni din majorarea de la TVA. Trebuie să trageți de alt potențiometru, de alt buton. Pe ce apăsați? Încasare mult mai bună a TVA, acel gap de TVA care este 30% și trebuie să poate ajunge ușor. Cum faceți asta? 10%. Digitalizare și voință politică, adică pur și simplu oamenilor acelora din ANAF care acum nu se duc sau știu exact pe cine trebuie să nu, peste cine trebuie să nu se ducă să colecteze TVA-ul, să li se poată spune de mâine vă duceți. Așa cum, facem de o paralelă, așa cum pe vremea Codruței Kövesi DNA-ului i s-a spus atunci, pe vremea lui Băsescu, i s-a spus atunci, aveți libertate, faceți ce vreți, și au început să apară cazurile de corupție și toate acestea, doar spunând un om, președintele, e adevărat, nu oricare om, spunând, aveți libertatea să vă duceți. Și ei s-au dus și întregul sistem de justiție a funcționat atunci, un timp. Că după aceea, încă o dată, că sunt multe de critică așa, nu discutăm, nu intrăm în asta. Tot așa și acum, dacă oamenilor acelora din ANAF, o parte dintre ei sunt atât de mai puțin competenți și atât de corupți, încât probabil că o parte dintre ei nu vor face performanță. Dar restul, probabil 2/3 din ei sau poate 3/4 dintre ei, vor face performanță, trebuie doar să există acea voință politică și să le spună de astăzi nu mai există companii pe care și persoane de care nu vă puteți atinge, intangibile. Și atunci vor începe să apară banii din TVA, vor începe să apară amenzi, vor începe să apară... Da? Din ce am văzut eu din zona de ANAF, există instrumente digitale foarte sofisticate pe care le au la dispoziție. Absolut. ANAF-ul îți poate spune pe unde a circulat fiecare euro din România. Nu numai asta, dar... Fiecare leu. Mai mult de atât, sistemul digital, așa cum este el acum, are o mare calitate, ca și inteligența artificială de altfel. Nu este influențat de voința politică. Adică dacă îți spune în compania asta s-a făcut fraudă cu TVA, sistemul informatic nu știe cine sunt acționarii la compania aia, cu cine sunt ei prieteni, cu cine mănâncă, cu cine și-au făcut botezuri și cu metri și alte lucruri. Deci elimină exact acest lucru acest fenomen de corupție și de influență politică pe care oamenii nu îl pot elimina. Insist cu întrebarea. Da.
dacă nu majorez TVA-ul, dar îmbunătățesc drastic colectarea, e o șansă să pot să o scot la capăt fără să cresc taxa? E o șansă, dar nu pe termen scurt. Dar nu pe termen scurt. Chiar dacă... Deci de-aia rămâneți fixat pe ideea asta cu majorarea TVA-ului. Bolojan nu poate fi un Superman și el este unul singur, un Superman. Problema e că are acolo 16 plus viceprim-ministri, 20 de oameni acolo, pe care trebuie să-i gestioneze. Dacă 4, 5, 6 dintre ei... Fiecare are planul lui acolo. Și fiecare răspunde la șefii de la partidul lui acolo, da? Dacă 4, 5, 6 dintre ei joacă la, ca să zic așa, la cacealma sau cu mâna moartă, degeaba primul ministru zice de astăzi facem asta, nu poate să-i dea afară. Și nu poate mai ales nu poate să-i dea afară peste o săptămână. Poate să-i dea afară peste 3 luni, dar 3 luni astea s-au pierdut. De aceea spun că nu e posibil pe termen scurt. Sunt celelalte lucruri, celelalte scăderi de cheltuieli din oamenii care sunt angajați la stat, acele sinecuri, adică se pot îngheța la mașinărie. M-aș concentra foarte scurt pe TVA. Deci, ca să recapitulăm ce ați spus aici, ați fi vrut să vedeți TVA-ul mărit de la 1 iulie, pentru că e singura soluție ca să ajungem în octombrie să rezolvăm deficitul astfel încât să nu intrăm în infringement, să ne luăm banii de la Uniunea Europeană. Absolut. Pentru că este timpul prea scurt pentru a face orice structural, macro și să rezolv problema. Asta e una. Da. Și am spus, doar o secundă, eu am spus pe mai multe posturi și îmi pare foarte rău că fie nu s-a uitat cine trebuie la televizor la posturile respective, fie n-a ținut cont. Dar era un mesaj foarte ușor de transmis de către președinte împreună cu primul ministru sau cum l-ar fi luat. Eu aș fi ieșit cu mesajul așa: avem acum nevoie de venituri mai mari, pentru că pe termen scurt, până la sfârșitul anului, nu putem reduce cum ne-am dori, vom merge în paralel și atunci, de la 1 iulie, creștem TVA-ul la 21% pe o perioadă de timp limitată, 1 an și jumătate, deci până la sfârșitul anului 2026. La sfârșitul anului 2026, dorința noastră este să scădem înapoi și vom veni acolo cu un raport clar și vom spune într-un an jumătate ce am făcut, cum am redus celelalte cheltuieli, în așa fel încât de acum încolo vă putem da TVA-ul înapoi jos. Și atunci omul de rând toată lumea ar fi înțeles. Doamne, crește acum, oamenii ăștia și-au luat 1 an jumate, dacă într-un an jumate nu au făcut ce au promis, nu știu, îi spânzurăm, zic așa. Dar era un mesaj pe care îl puteai transmite și pe care l-ai fi înțeles și cetățeanul și l-ai fi acceptat, adică cumva reconstruiai acest contract social. Și mai dădea lui Bolojan vreo 4 luni să facă un victory lap după perioada asta, pentru că trebuie să dea ștafeta la PSD înapoi. PSD-ul, ce să vezi, a lăsat fix perioada cea mai nasoală de guvernare și lui Bolojan. Îi dădeai și un victory lap, pentru că la sfârșitul anului 2026 el ar fi spus: uite ce am făcut, mission accomplished, extraordinar, am redus cheltuielile, putem să vă dăm înapoi TVA-ul jos la 19 sau cât ar fi fost la 100. Ar fi fost prea ușor. Totul e ok. Ar fi fost prea ușor. Ar fi fost elegant și ar fi fost, putea fi obținut. Deci... Nu vom rezolva cu TVA-ul. Eu nu sunt fanul majorii TVA-ului, trebuie să vă spun. Aici avem opinii diferite. Nu o să sunteți cel mai bine informat, dar eu sunt ăla care trebuie să plătească. Eu și cei care se uită, și a spus-o și Kelemen Hunor foarte bine, că ajungem să cităm tot mai des din UDMR, că TVA-ul aduce inflație, mărește TVA-ul, crește și inflația, scade consumul, colectarea o să scadă implicit. Deci nu sunt doar părți bune la asta cu TVA-ul, este doar o soluție de avarie, de urgență. Este o soluție foarte transparentă și foarte rapidă, pentru că TVA-ul, dacă îl mărești la 1 iulie, pe 25 începi să colectezi banii. A venit pacientul în urgență, îi dai adrenalina și îl resuscitezi. Sigur că da. Dar asta nu înseamnă că e rezolvat problema. În plus, poți să mergi către partenerii noștri, către agențiile de rating în special, care e o mare problemă, poate să o discutăm mai încolo. Ne-ați avertizat în discuția anterioară fix în legătură cu aceste agenții de rating, care ne tot se uită la noi declasează. Și acum, august-septembrie, când o să vină, au de spus ceva. Ei trebuie să vadă niște măsuri. Puteai să le spui, iată, am mărit TVA-ul,
în același timp, în programul de guvernare, pe care nu știm încă, dar astăzi se discută, probabil că va apărea, în programul de guvernare vom reduce cheltuielile bugetare cu, nu știu, 3%, whatever, niște cifre acolo clare, dar îți cumpărai acest timp de la agențiile de rating pe care ți l-ar fi oferit, pentru că, pe de o parte, aveai creșterea veniturilor cu acest TVA și aveai în perspectiva de un an, de cât o fi, 6 luni, un an, până se întorc ei, să vadă că începe să se miște ceva și în reducerea cheltuielilor. De și acord. în felul ăsta aveai ratingul cum trebuie. La partea de TVA încă o dată, nu sunt de acord pentru că TVA-ul plătesc oamenii cinstiți. Da. Tot oamenii cinstiți o să plătească și accize și Da. aud deja vorbindu-se de carburanți care vor costa peste 8 lei în câteva zile. Până la sfârșitul săptămânii, eventual, noi registrăm pe 23 iunie. Da. Vedeți carburanții la peste 8? E posibil pentru că este războiul acum cu Statele Unite, cu Iran. Dacă Iranul închide strâmtoarea Ormuz... Se pare că o vor închide. Și se pare că o vor închide, trebuie să facă și ei ceva săraci, adică săraci, n-au alte instrumente, nu mai au să facă, probabil că o să facă asta. Și atunci, sigur, va fi o criză, va crește prețul petrolului, abia așteaptă benzinării momentul acesta ca să crească și ei, chiar dacă nu s-ar justifica așa, probabil că o să crească. O să dureze lucrul acesta o lună, 2, 3, după care se vor întoarce. Acum, dacă și prețurile la pompă o să mai scadă înapoi, rămâne de văzut. Dar, da. Dar asta este o majorare cauzată de prețul petrolului. Păi nu mă interesează dacă vedeți totuși accize. Nu mărim TVA-ul, dar accizele? Și accizele sunt o altă modalitate foarte simplă și foarte rapidă de a obține venituri. Ne explicați în primul rând ce e acciza pentru cei care încă învățăm așa ceva? Da, acciza este, să spunem, o taxă. Nu sunt complet interschimbabile aceste impozit, taxă, fiecare înseamnă altceva, dar pentru omul nu contează, adică îți ia cineva bani, adică taxă. Da? Bun. Deci este o taxă care este luată pentru anumite produse punctuale, pe care statul o ia într-un anumit coeficient la fiecare, de exemplu, la fiecare litru de benzină sau la tona de benzină, la litru de benzină, o anumită taxă este luată de la producători și ajunge la stat pentru fiecare litru de benzină care este vândut. E tot o taxă pe consum până la urmă, e tot un alt fel de TVA, dar se numește acciză pentru că este doar pentru anumite produse specifice care sunt considerate, de obicei, erau considerate produse de lux sau produse pe care le utilizează anumiți consumatori. Acum, e debatable aici, pentru că benzina o consumăm cu toți într-o formă sau alta, că chiar dacă nu ai mașină, toată mâncarea pe care o mănânci tu este adusă de pe câmp cu ceva. Sunt tractoarele, seamănă acolo, ară, fac ce fac ele. Foarte multe cuptoare din brutării. Cuptoarele din brutării merg pe gaz, chiar dacă merg pe electric, tot energie se cheamă și tot acolo ajungi. Camioanele aduc materia primă, legume de pe câmp, deci absolut totul în viața noastră intră cheltuielile acestea de transport care se fac pe benzină, pe motorină, în mare parte. Economia se mișcă pe energie. Pe energie. Și în momentul în care pui acciză, sigur, statul taxează într-un fel tot acest mers al economiei. Din punctul acesta de vedere este oarecum similar cu TVA-ul. Dar este una dintre sursele cele mai clare ale statului de a obține venituri. Acum, sigur că accizele pe benzină, de exemplu, mai au și o altă idee. De obicei, resursele de benzină, de petrol și gaze, sau uneori, sunt din țara respectivă și atunci este o taxă pe care statul o pune pe resursele naturale ale țării respective. Dar noi importăm. Sigur, importăm nu totul. Sunt unii care importă 100% și tot există acciză. Așa s-a împământenit istoric vorbind, de acum sute de ani, când petrolul nu se importa, majoritatea ce era produs de fiecare dacă avea, și atunci există aceste taxe.
Sigur, există accize pe alcool, pe produsele de lux, însemnând Ați exact văzut cât alcool același lucru. etilic la raft? Ați văzut pozele alea? Eu am rămas uimit, am văzut în Lidl săptămâna trecută, treceam pe la raft și am văzut, băi, adevărat, 1 litru de alcool etilic din sursă naturală, din cereale, e 100 de lei. 99,99. Da. Acolo accize. Da, peste tot accizele sunt mari și la benzină din prețul final al benzinei, am avut mult timp, am avut calcule și urmăream an de an când se schimba acciza, când acum nu mai urmăresc în mod special, dar acciza însemna și accizele și toate celelalte taxe însemnau mult mai mult de jumătate din prețul benzinei sau motorinei la pompă. Dar e adevărat, din experiența dumneavoastră, că și accizele și TVA-ul sunt o metodă prin care statul își recunoaște într-un fel neputința de a scoate bani din economia gri subterană, pentru că, chiar dacă banii sunt făcuți prin tot felul de forme licite sau ilicite, oamenii la un moment dat trebuie să se miște, deci vor cumpăra carburanți, deci cumva se albesc banii lor și la fel, iarăși, și prin TVA și prin accize ajungi ca și banii din surse gri sau din economia subterană iarăși să fie introduși în circuit. Până la urmă, să fie spălați. Da, până la urmă, consumul trebuie taxat în primul rând, pentru că dacă un om sărac, sigur, consumă mai puțin, îl taxezi și mai puțin. Oamenii cu mulți bani consumă mult mai mult, chiar dacă au obținut banii aceia din economia gri sau neagră, ei consumă acei bani și atunci, prin aceste accize și prin TVA, scoți o parte din banii ăștia sau îi obții cumva la stat. Nu e neapărat cea mai corectă abordare, dar este o abordare prin care și acești bani negri sunt cumva albiți. Dar ați văzut că există totdeauna posibilitatea, cum era domnul acela cred că de la CFR Călători, nu? Care și-a cumpărat un apartament în Dubai și acum își mai cumpără încă unul. Da? Din banii lui. Alte. Din banii lui, sigur că, dar banii aceia ai lui, așa zis, ai lui, a spus, sper, cu o oarecare ironie din banii lui. Sigur, din banii lui. Până la proba contrarie, sunt banii lui. Sunt banii lui, sigur. Da? Dar banii aceia se duc deja într-o altă țară, din întâmplare una care nu taxează, exact. Este un paradis fiscal, nu taxează proprietatea și nici măcar și scapă acestui TVA, pentru că nu mai sunt, ei nu sunt bani din consum, nu se mai consumă în România, nici măcar nu se mai bagă în real estate, în case, în, apartamente în România, să spui că mai e o taxă cât de cât pe proprietate, ci ajung în clădiri și în apartamente dintr-o altă țară și atunci scapă TVA-ului din România, scapă accizelor din România, scapă oricărei taxe din România. De ce Dubai? Pentru că cei din Dubai nu te întreabă de unde ai banii, este lucru cunoscut, sunt blocuri întregi de oameni care am văzut investigații în legătură cu oameni care fac trafic de droguri, inclusiv în Australia și Noua Zeelandă, care au baza de operațiuni în Dubai, dar am rămas uimit săptămâna asta că am văzut o știre, nu știu dacă ați auzit de faimosul caz Interpol din Republica Moldova, când șeful biroului local care gestiona mandatele internaționale de arestare, cele faimoase Red Notice, a fost arestat de emiratezi în Dubai la cererea Interpol pentru că a fost prins că lua câte $1.000.000 ca să șteargă persoane date în urmărire de Interpol prin serverele din Republica Moldova. Da. Deci le dădea azil unor traficanți, cine știe ce infractori, de unde de pe planetă, aia cerea un fel de azil în Republica Moldova, venea colegul de la Chișinău, intra în serverele Interpol că avea acces și ștergea din baza de date și ăia zicea, bă, da, ăsta n-avea mandat, nu mai are. De ce? Are azil în Republica Moldova. E bine, domnul acela a fost prins în Dubai, unde cumpărase apartamente de vreo $25 de milioane. Vă dați seama că această, sigur, bun, Republica Moldova, iarăși, este o țară cu o corupție... Nu e așa departe de noi, nici la propriu, nici la figurat. Da, este o țară și ea cu o corupție, din păcate, îngrozitoare. Știm, gestionează lucrurile acestea foarte bine. Din nou, ne întoarcem. Acest gen de infracțiuni nu pot fi făcute fără să știe niște oameni.
Pentru că, vedeți, colegii din Interpol, sigur că da, până la urmă l-au prins pe omul ăsta. Nu poți să le faci fără să lași o urmă în societatea în care suntem noi acum, când multe dintre tranzacții se fac electronic. Sigur, mai umblă Oare s-o unii fi dus și cu banii cash? și cu bani cash. Bineînțeles că se duc unii și cu bani cash și, încă o dată, în Dubai nu prea te caută nimeni la graniță să vadă câți bani ai în valize și dacă sunt interesează. albi sau sunt negri. Nu interesează. Sub ochii mei, deci nu vă zic legende urbane, sub ochii mei unui african, i s-a desfăcut geamantanul și i-au căzut lingourile de aur pe jos prin aeroportul din Dubai. N-am văzut în viața mea atâta aur. I-au căzut cărămizile pe jos, au făcut drong, acolo. Am crezut că le strică parchetul sau ce aveau oamenii acolo pe jos. Nu am văzut niciodată așa ceva. Și cel de la frontieră, foarte plictisit așa, strângeți-le de aici. Băgați-le înapoi în geantă. Nu l-a interesat, nu i-a cerut dovadă de unde a venit. Omul a venit să cumpere ceva acolo. Și câte vreme vii să cumperi, și binevenit în Emirate. Revenim la noi. Da. Revenim la Bolojan. Că până la lingouri și până la astea mai avem chestii de rezolvat. Am vorbit așadar, am înțeles care e treaba cu TV-ul și cu accizele, am înțeles că se vor scumpi carburanții. Eu mă aștept să văd și niște facturi usturătoare la energie, pentru că liberalizarea aia vine. A plecat burduja din guvern și acum oricine o să preia problema liberalizării la energie o să spună grea moștenire de la guvernele anterioare, nu? Bine, e același PSD, dar românii ar trebui să aștepte ca deja în curând să le vină pe august primele facturi mărite la electricitate și apoi la gaze, pe măsură ce o să vină și frigul din toamnă, pentru că energia cel puțin se va dubla. Asta, din nou, pe mine, sunt multe lucruri care mă enervează, dar asta e unul dintre lucrurile care mă enervează cel mai tare. Ne-am tot lăudat că România va fi un hub energetic, că ce important va fi, ce așa. Și cu toate acestea avem prețul pe energie, pe megawatt, pe kilowatt, pe cum vrem noi să zicem acolo, unul dintre cele mai mari din Europa. Pe bursă. Pe bursă. Nu pe factura clientului final. Și hai să explicăm oamenilor care e diferența. Pentru că noi plătim într-adevăr pe bursă energia scumpă și toți, vai, România plătește. Dacă ne vine factura, noi nu vedem prețul ăla. Categoric, pentru că tocmai, practic, îl plătește statul. Da. L-a plătit până acum, da. Dar, din nou, e o păcăleală, că acest plătește statul este același să ne dea. Cine plătește? Păi tot noi plătim. Nu? Că statul nu are bani, statul român nu creează bani așa din nimic. Tot din taxe, sau se împrumută, sau face deficit bugetar. Este exact motivul, sau este unul dintre motivele pentru care am ajuns fix în situația în care ne aflăm acum. Și este o reflectare a aceleiași incompetențe. Pentru că, practic, liberalizarea în energie a fost gândită la nivelul Uniunii Europene de 1 an, 2, chiar 3, aș zice. S-a discutat în Parlamentul European, au venit toate acele măsuri, inclusiv cu Green Deal, inclusiv cu tot acel pachet. Adică sunt lucruri despre care se știa. Faptul că noi, ca țară, și alții, din păcate, din jurul nostru, nu am făcut nimic ca să creăm un mediu cu adevărat competitiv și aici ANRE-ul, deci Agenția Națională de Reglementare în Energie, are clar o vină foarte mare, dar din nou este vorba și despre toți acei băieți deștepți care sunt în energie acolo. Furnizorii au câștigat. Toată lumea a câștigat, pentru că toți am consumat, pentru că nu vedeam diferența. Hai să vă dau câteva cifre. Că vorbeați dumneavoastră de alea 10 miliarde? Fiți atent. La momentul acesta, datoria totală acumulată de stat față de furnizorii de energie este estimată la peste 8 miliarde de lei. Ce zicea 10 miliarde la TVA? Da. Plățile din 2024, statul ar fi plătit 6,85 de miliarde de lei pentru compensarea furnizorilor, ceva mai puțin cu 35% decât în 2023, iar pentru 2025, până în iulie, statul ar fi alocat, să vedem cum o să facă cu plățile astea, 3 miliarde. Deci, din datorii, avem datorii de vreo 8 plus 3. Ar fi vreo 11 miliarde numai la energie. Da. Statul face simplu din punctul ăsta de vedere, pentru că, practic, le-a oferit
le-a oferit posibilitatea acestor băieți deștepți să trăiască bine, să facă venituri, pe un mecanism că ei nu creează ceva, nu creează, nici măcar nu construiesc hidrocentrale, adică, este doar un trading de energie. O cumpără de undeva și o vând în altă parte. Nu e că nu fac nimic. Sigur, au acest know-how, au aceste relații, dar nu e ceva, o muncă în care trebuie să sap ceva sau să vadă ceva la sfârșitul zilei tale de muncă. Furnizorii au de aici, o vând dincolo, câte vreme oamenii nu schimbă furnizorii, ei vor vinde la ce preț vor ei, pentru că diferența a fost acoperită de stat. Doar PPC Energie a dat în judecată statul în ianuarie și februarie 2025. Instanțele au obligat deja statul să plătească niște zeci de milioane de lei pentru compensări neplătite, pe lângă cele plătite. Da. Asta face statul. Statul practic se finanțează de la ei pentru că nu le plătește și în general le plătește mult mai târziu. Dar tot plătește cu dobânzi. Da, și atunci și respectivii pun aceste prețuri mai mari sau pun aceste dobânzi și penalități. Este și motivul pentru care prețul la kilometru de autostradă crește atât de tare de la una la alta. Odată sunt șpăgile, odată este faptul că plățile se fac mult mai târziu și atunci tu când îți calculezi acolo cât costă kilometrul, trebuie să calculezi și că vei primi banii peste 6 luni și nu mâine, sau imediat ce ai terminat respectivul kilometru, 6 luni mai târziu, și că trebuie să mai dai și șpăgi la toată lumea pe acolo, deci îți pui acele adăusuri, 10% plus atât la sută, plus atât la sută, și atunci costă, în loc să coste 3 milioane, costă 30 de milioane kilometru de autostradă și asta e. Așa e și în energie, e fix același mecanism. Știi că vei încasa mai târziu, pe de altă parte știi că și ai, ca să fii în sistemul acela, să poți activa, niște băieți trebuie să fie de acord, că altfel imediat, dacă vrem noi doi să ne facem traderi de energie, sigur mâine va fi un control de la ANRE și o să ne spună că nu avem voie. Pentru asta vom fi controlați. Da, că eu nu sunt tuns cum trebuie și dumneavoastră nu aveți ochi albaștri și nu se poate. Adică acolo e pentru securiști. Nu neapărat, am zis ochi albaștri așa, aș putea să zic, dar... Dumneavoastră sunteți destul de direct de obicei și eu apreciez chestia asta, dar într-adevăr... Este pentru băieți deștepți. Este pentru băieți deștepți, iar piața asta de energie este atât de bănoasă, pentru că noi nu vedem curentul cum circulă prin cablurile alea, dar ei încasează și o fac de zeci de ani. Încă o parte a contractului social. Nu s-a mai făcut investiții, care ce mai e problemă. Nu s-au făcut investiții în infrastructură cu adevărat, infrastructură de transport, apare această mare problemă cu energia verde, că n-ai cum să o compensezi, că nu există baterii, deci au gândit sistemul într-un mod, nu l-au gândit, de fapt. Nu a fost nici aici o gândire strategică de la început. Deci, sunt tare curios ce o să facă noua ministra a mediului. Destul de tânără, fosta șefa Comisiei de Mediu din Camera Deputaților, nu știu câte experiență, acum cei cu experiență în general erau din sistem, acum poate că vine cineva din afara sistemului. Ea vorbește foarte bine, are idei foarte bune, dar eu mă aștept, pentru că, sigur, în USR-ul nu și l-a dorit nimeni la guvernare și, din nou, nu și-l dorește. Din cauza USR-ului, să spunem așa, s-au anulat, că dacă intrăm un pic pe politică, din cauza USR-ului s-au anulat alegerile prezidențiale, cele din noiembrie. Nu pentru că a ajuns în turul 2 Călin Georgescu, ci pentru că a ajuns în turul 2 Elena Lasconi și ea ar fi câștigat. De aceea s-au anulat acele alegeri. Ca să fim acum foarte... Asta e opinia dumneavoastră. Da, este opinia absolut a mea. Și ar fi foarte interesant, acum că tot îl avem pe Nicu Șordan președinte și are acces la informație, și pe Bolojan prim-ministru, și sunt doi oameni integri, să vină chiar cu această nu știu dacă o să facă lucrul ăsta. Principalul... încerc să folosesc un cuvânt care să nu fie prea dur. Principalul aliat al doamnei Lasconi, care a schimbat taberele, domnul Moștean, a primit portofoliul de la apărare. Acum nu știu, va fi în CSAT, va fi greu să mai... Va fi foarte greu să mai aflăm ce se întâmplă. Vom afla peste 100 de ani când nu va mai conta. Da. Ne vedem tot aici, nu? Da, când nu va mai conta. Deci, bun, revenind, pe USR nu prea îi dorea nimeni la guvernare. Nu i-au dorit nici
mai mult de jumătate dintre liberali, nu i-au dorit nici PSD-ul, știm că au mai fost la guvernare. Sigur, și ei au avut totdeauna o atitudine așa, să dărâmăm mesele și să facem, deci nu o atitudine politică a politicienilor clasici, să spunem așa. Ne rugăm cu toții că poate au învățat ceva de ultima dată, deși nu Să pare sperăm. că... Dar acum, probabil că acest minister al energiei l-au primit tocmai ca să își să se potignească, aș folosi o expresie urâtă așa, dar să își rupă dinții, să spun, în acest minister. Apărare și că avem acest- război la graniță, energie Exact. că este nasol cu Deci- schema de compensare, deci au primit luați-le pe alea nasoale. Au primit niște ministere nefericite, ca să spun așa. Nasoale. Nu cele cu bani și nu... Trăim în România, și, sunt nasoale. Da, și nu cele unde se pot face ceva. Deci, La unde apărare a am fost văzut că mai se greu? fac tablouri de obicei și ceasuri scumpe și genți de firmă. Probabil. La apărare știm sau conduc generalii și am avut eu o discuție, un domn director general într-o firmă din apărare și aveam niște discuții mai prietenești așa, cred eu, sau o scurtă perioadă de timp. Erau discuțiile așa și eu i-am spus, dar nu putem să schimbăm. Eu eram tot așa mai optimist, așa, zicea, noi zicem ce vrem și facem ce vrem, dar tot generalii aia fac ce vor ei în companiile acestea, știți? Și generalii sunt generali buni și generali, dar din păcate cei care iau deciziile sunt generalii ăia, nu cei buni care au fost în teatrele de operațiuni și care chiar au făcut lucruri. Da. Și, da. Bun, revenim la Bolojan, da? Deci am explicat partea de TVA, am explicat partea de energie, să vorbim totuși de restructurările de la nivelul statului și mi-am pregătit aici o întrebare un pic mai aplicată pentru noastră în contextul ăsta al lucrurilor pe care trebuie să le facă Ilie Bolojan. La capitolul restructurare în sistem, care credeți că sunt locurile unde poate interveni rapid pentru a reduce costurile cu aceste sinecuri, cu aceste ineficiențe, cu acest aparat bugetar greoi, în spinarea încă o dată omul gras, în spinarea omului slab? Din nou, mișcare pe termen scurt și una pe termen lung. Iar el are nevoie de mișcări pe termen scurt acum. A zis mai devreme, când vorbeam de Boc, că a făcut chirurgie cu toporul. Din păcate, asta e varianta pe termen scurt. Adică, varianta pe termen scurt este ca în ședința de guvern să le spună miniștrilor, poate să ia pe ministere care le dea procente diferite, dar mesajul este acesta: vreau ca cheltuielile fiecare minister să scadă cu 10%. Da? Că la unul o fi 8, că fiecare o să țipe, că eu nu pot, că eu sunt armată, că am nevoie. Deci, la unul o să fie 6, la unul o să fie 5, la unul o să fie 15, și așa mai departe. Dar mesajul este același. Vreau ca reducerea cheltuielilor să fie 10% la fiecare. Acesta este toporul pe care ai dat și asta este. Pentru că dintre cheltuielile acelea, unele sunt cheltuieli care erau făcute cu un scop, cu investiții, unele chiar nu se pot tăia pentru că sunt niște oameni care chiar muncesc acolo, unele, deci așa. Ați fi surprins. Eu am informații că la nivelul Salvamont se vor scoate oameni direct din zona de salvare, în condițiile în care Salvamontul muncește enorm zilele astea pe munți. Păi tocmai asta spun. Deci acesta este cel toporul. Este cel, se spune 10% și este varianta pe termen scurt și care se poate raporta după aceea, după o lună îi întrebi. Am tăiat. Tu ai tăiat cu 10%? Da, am tăiat. Bun, la sfârșit se mai și vede la execuția bugetară dacă chiar a și tăiat cum a zis sau doar a vorbit, a zis și el, da, am tăiat, dar de fapt în cifre o să se vadă că a crescut, de fapt, n-a tăiat. Dar asta e o altă poveste. Dar se poate raporta la sfârșit. Cealaltă, chirurgia cu bisturiu sau cu roboții, cu laser, înseamnă să iei, bun, tu ai aici 20 de companii de stat. În fiecare ai 5 oameni, 3, 5, 7 oameni, depinde de companie, în Consiliul de Administrație. Mai ai 3, 5, 7 directori, la fiecare minister ai 17 secretari de stat. Care ai pus politic, care ai pus pe bune, hai să le evaluăm, cum facem evaluarea, cât facem. Asta durează luni și luni și luni. Mai discutăm peste
6 luni peste un an, peste un an jumate, ăia dau în judecată la ce veți până la Curtea Constituțională, că nu-i corect să-i dea afară, că ei sunt funcționari publici, că nu s-a făcut, nu s-a organizat bine concursul. Și intenționat așa. vor fi dați afară cu astfel de probleme ca să poată după aceea Absolut. sinecurile ori să revină în funcție. Ori să revină, ori să ceară și pe perioada respectivă salariile înapoi și cu dobândă, să dea în judecată. Uitați-vă la magistrați, că dacă vreți să le faci orice magistraților, se duc la Curtea Constituțională, la Curtea Constituțională sunt tot magistrații care judecă și iese că e neconstituțional, o să te atingi de orice din banii lor sau din orice al lor, e neconstituțional. Dar dacă ar vrea să o facă un pic mai eficient, un pic mai bine, cum ar trebui să o facă guvernul actual, să facă aceste intervenție pentru a deseleni sistemul de aceste sinecuri, de oameni care iau prea multe salarii, sunt în prea multe consilii de administrație, adică sunt oameni care lucrează foarte mulți la stat, care câștigă mult mai mult decât președintele. Și când îi întreb, da, nu e vina mea că câștigă prea puțin președintele. Bineînțeles că da. Din nou va fi un topor, dar un topor mai ascuțit, așa, care să arate mai abistoriu, să zicem așa. Deci, pe termen scurt, poți să pui anumite limitări, de genul o persoană să nu poată să fie în mai multe dintre ele chiar există. Să fie în mai mult de 3 consilii de administrație, 3, 5, whatever, cât la stat sau în general. Poți să pui o limită la indemnizația din consiliile de administrație. Poți să pui o limită, dar nu poți să pui o limită că ăsta e dreptul constituțional al fiecărui om de a munci. Dacă eu sunt în stare să muncesc în 3 consilii de administrație și să am și full-time job ca director și să mai fac și așa, să mă mai duc și la privat și așa, ce vă interesează pe voi? Că eu muncesc 24 de ore și eu n-am nevoie de somn, că așa sunt eu, nu trebuie să dorm, nu? Sigur că nimeni nu crede asta, că din nou, contractul social se rupe în momentul când știi clar că nu e așa. Eu n-am auzit de o ședință de Consiliu de Administrație la o instituție, la o companie de stat, de pe urma căreia se iasă în presă cum că Consiliul de Administrație s-a împotrivit propunerilor directorului general al acelei companii și că cer o investigație sau un audit, să cheme Curtea de Conturi să investigheze niște infracțiuni, niște fapte incorrecte. De ce n-am multe ori? 100% din cazuri. Eu nu am văzut acest scenariu în care Consiliul de Administrație să cenzureze activități nepotrivite, ineficiență și chiar corupție. Bun. În mod clar trebuie profesionalizate consiliile de administrație. Eu am fost în 2 la stat pentru o foarte scurtă perioadă de timp, 4 luni. Pe vremea USR-ului, când USR-ul a avut Ministerul Economiei și au avut Ministerul Transporturilor, am fost la o firmă de la Ministerul Transport, la CFR Infrastructură, și am fost la o firmă de la Ministerul Economiei, în Consiliul de Administrație, 2 consilii de administrație. Sigur că a durat doar 4 luni, după cele 4 luni când USR-ul n-a mai fost, ne-a dat afară imediat. Eu nu sunt membru USR, asta trebuie să o spun clar, nu sunt membru niciunui partid. Din întâmplare, atunci era drulă la transporturi, avea secretari de stat care dețineau titlul de CFA. Și atunci ei s-au dus la CFA, dar s-au dus și la Asociația Administratorilor Independenți, de exemplu, în care de asemenea făceam eu parte, adică organizații în astea profesionale, și care au spus, noi am vrea oameni capabili sau care au un CV în mediul privat, care au făcut lucruri și care știu lucruri în domeniul ăsta, să vină la companiile de stat ca să le profesionalizăm. Și la același lucru l-a făcut Claudiu Năsui, la Ministerul Economiei. El este deținător al titlului CFA. Da? Și atunci oameni de lângă el, că nu ei, ca miniștri, oameni de lângă ei, ne-au propus nouă din CFA mai multora. Eu am fost și am ajuns la 2 companii, de exemplu. Noi atunci am încercat să facem lucrul ăsta. Se poate face. Se poate face un dialog. În unele cazuri, directorii generali de acolo sunt niște oameni foarte inteligenți. Că vă spuneam mai devreme că am vorbit cu un director general, exact acela este. Eu eram în Consiliul de Administrație, președintele Consiliului de Administrație, el era director general,
aveam niște discuții foarte deschise, zic eu, și așa, pentru binele companiei respective. Deci chiar oamenii ăia, de multe ori, aș zice, chiar și-ar dori binele companiei respective. Nu toți sunt puși De politic. acord. Sunt puși politic. Toți sunt puși politic, că n-au De la cum. asta plecăm, că sunt puși politic și Absolut. baza de selecție de cele mai multe Este ori nu foarte e mică. competentă. Da, sunt puși politic, dar unii chiar vor să facă bine, unii chiar sunt ok. Problema care este? Că este atât de politizat încât directorul general, de exemplu, e pus de la un partid din arcul de guvernare. Directorii adjuncți sunt puși de la alt partid, tot din arcul de guvernare și așa mai departe. Cred că și secretarele pune, cred că și femeia de servici Bineînțeles. este de la așa. Dintre aceștia toți, chiar dacă unul sau doi vor să facă treabă și sunt ok, ceilalți, în primul rând, vor să-i sape ca să ajungă ei șefi. Și sau sunt și incompetenți. Și în funcție de dinamica asta, deci, și se creează o atmosferă în acele instituții de stat, unu, că nu poți să schimbi nimic, doi, că suntem cu mâna întinsă la guvern, și așa este din cele două companii, una era pe pierdere, dar foarte importantă și trebuia să facă investiții și avea multe de făcut, alta era pe profit. Cea care era pe profit îmi spunea, domnul președinte, ajutați-mă să-mi lase un pic din profitul ăla, nu zic, să-și ia ca dividende, dar să-mi lase și mie un pic, că uite, am de făcut asta și avea planuri, avea tot ce trebuie. El era și eu de altfel, eram cu mâna întinsă la minister, la secretarii de stat care se ocupau de chestia asta, care sunt puși tot politic și care au sentimentul acesta, noi vă dăm. Așa, exact, când te duceai acolo, efectiv trebuia să te duci cu un pic aplecat de spate, așa. Eu nu sunt genul ăsta și nu am fost așa, de-aia nici n-am obținut ceea ce am dorit și de-aia abia m-am așteptat când a ieșit USR-ul de la guvernare ca să mă scoată și pe mine și pe alții puși pe competență. Și te duceai cu mâna întinsă, efectiv, cu sentimentul că ei îți dau. Chiar dacă acel îți dau voie ca din profitul pe care îl face compania să faci niște investiții. Iar dacă făcea pierdere, nu mai discutăm. Noi vă dăm totul pentru că altfel muriți de foame. Deci, și când nu se ocupau de dijmuit banii, se ocupau de telefoane zilnice, de mai multe ori pe zi, la șefii acestor companii, angajează-mi și mie pe cutare, trimiteau pe bilețel, nu se ajungea până la CV. CV-ul era mult. Cum putem ieși din lucrul acesta? Și aici îmi pare foarte rău din nou, eu îmi fac prieteni când vin la noastră în emisiune, că îi critic pe toți. Și da, asta e, nu mă interesează din fericire. Niciunul dintre noi nu avem mulți prieteni la guvernare, să știți. Suntem ok. Sper că nu o să ajung la un moment dat să mi-a cineva, Dumnezeu, mințile, să vreau să candidez în funcții politice, că nu o să mă susțină nimeni, dar eu știu asta. Dragoș Anastasiu, care o să fie unul dintre viceprim-miniștri acum, pentru mediul de afaceri, replica aceea a lui că să scoatem naibii, nu mai discutăm, că n-aș vorbi cu cuvinte de astea, că nu invoci așa, dacă îl invoci pe Dumnezeu, dar nici ăla nu-l invoci. Da, anyway. Deci să scoatem declarațiile de avere de pe site să fie publice, că ce e prostia asta? Păi prostia asta face un minim de transparentizare. Că dacă omul ăla care este șef, uite, domnul din nou cu casele în Dubai, care e șef la CFR Călători, nu? Dacă a pus casele alea, sigur că nu, se pare că nu-l interesează, chiar îi se pare normal că el are bani, sunt câștigați de el, ce ne legăm noi de el? Dar sunt banii lui. Exact. Dar măcar în momentul în care scrie declarația aia, nu se poate 30 de secunde, 10 secunde, 3 secunde. Când a pus acolo casă în Dubai, are un fel de chestie și zice, bă, pe asta am furat-o. Bă, și pe asta la alta am furat-o. Și după care trece, sunt banii mei. Nu puteți să știți. Și gata.
Dacă a trecut o declarație de avere Sigur, probabil că și n-a furat. nicio instituție nu a dovedit contrariu, este casa lui. Absolut, este Tocmai casa de aceea lui. eu cred că avem nevoie de acel semnal de care a spus dumneavoastră de sus în jos, e liber la investigații, duceți-vă după ei, investigați pe toată lumea, pentru că am văzut acest comportament. Imediat după alegeri s-au umplut străzile de controle ISCTR-ul, care face control la transportatori, e peste tot în momentul ăsta. Da, așa este, l-am văzut și eu. În ambele mandate, Iohannis, eu nu am văzut registrul auto la control de emisii pe drumurile care intră în București. Le-am văzut din nou. Așa este. Mai multă poliție ca niciodată. Așa este. Pe străzi. Așa este, da. Și ANAF-ul iarăși investigează, umblă. Cei care interacționează în general cu instituțiile statului au observat o efervescență a activității, pentru că toată lumea vrea să justifice, evident, locul de muncă. Din păcate asta e, că vor să justifice. Ar fi extraordinar ca lucrurile acestea să însemne o revenire la normalitate și să nu se facă un heirup acum doar ca unii să justifice locul de muncă și să justifice de ce ar trebui să nu fie dați afară. Ci ca lucrurile acestea să însemne o întoarcere la normalitate și, bineînțeles, să nu se facă abuzuri pe chestia asta, că de obicei sunt controlați și sunt amendați tot aia care au fost corecți și așa. Da, asta e o altă poveste. Dar întorcându-ne la companiile de stat. Deci de ce nu sunt de acord cu Drăguș Anastasiu? În mod clar, e nevoie de această transparentizare, această transparență să rămână acolo, pentru ca oamenii aceia să spună: da, eu asta am. Dacă pot să mai și demonstrez că asta am din banii mei, din munca mea, că am făcut lucruri corecte, e foarte bine. Dacă nu pot, măcar să-mi fie jenă. Am înțeles. Așadar, Securea, Satărul, orice o să intre în sistemul bugetar, nu va putea interveni chirurgical, cum a spus dumneavoastră, au prea puțin timp la dispoziție ca să taie, vor tăia aiurea. În timp va face și chirurgical, dar trebuie mult timp pentru asta. Încă o dată, 1 an jumate, cam asta este termenul. Din toate declarațiile publice ale guvernanților și a tuturor celor care promit această reformă, am reținut majore de taxe, reduceri de cheltuieli și acum trebuie să mai vorbim în ultima parte a acestei discuții, mai las un bonus la final pentru cei care ne urmăresc, despre partea de investiții. Una dintre discuțiile în care și eu am fost implicat, pentru că m-am zbârlit când am văzut că s-a suspendat inclusiv programul Rabla Plus și Casa Verde, pe care le urmăream îndeaproape. Sunt niște domenii care pe mine mă preocupă personal și am stat un pic mai atent pe ele. Și acolo știu clar, spre exemplu, că banii din fondul de mediu nu vin din bugetul consolidat, vin din taxe care sunt aplicate asupra poluatorilor și din tot felul de surse. Banii aceia erau deja bugetați, programul trebuia doar să înceapă pe 19 și a fost suspendat până când se pornește noul guvern. Se suspendă nu doar pentru persoane juridice, ci și pentru persoane fizice și așa mai departe. Sunt doar niște sute de milioane, să zicem așa. Investițiile statului, totuși, sunt de ordinul miliardelor. Cum vedeți dumneavoastră strategia corectă în a aborda aceste investiții? Sunt foarte multe șantiere deschise în multe locuri, mai sunt multe probleme de rezolvat în țara asta. În ultimii 2-3 ani am văzut totuși niște lucruri începute bine, făcute cât de cât bine. Cum vedeți partea asta de investiții? Cum ați face-o dacă ați fi acolo la potențiometre, la butoane? Da, e foarte dificil. În mod clar, banii care ne-au venit, în special din PNRR acum, dar și din fondurile de coeziune și toți ceilalți bani care ne-au venit, au avut un randament, au avut un return în economie. Chiar și cei veniți pe infrastructură. Se spune că infrastructura nu ți aduce un randament extraordinar, dar ne-a adus un randament extraordinar nouă. Eu, din câte știu, fiecare euro pe care îl bagi în autostrăzi îți aduce foarte repede 2,4. Da, este puțin, pentru că există investiții cu randament de 6, 7, 8 ori, adică mult mai mult. Cum ar fi? De exemplu, în educație. De exemplu, în sănătate. Așa este. În sănătate. Numai că, pentru moment, noi suntem la momentul în care trebuie să facem, sau e nevoie să facem aceste investiții în infrastructură. Când vom avea infrastructura, atunci ne putem duce la valoarea adăugată, să facem cu IT, cu alte nebunii. E ca și cum tu ești în căruță
și te gândești că o să faci rachete de mâine. Mai întâi dă-te jos din căruță, puneți o pereche de pantofi și după aceea gândește-te ce o să faci pasul următor. Noi suntem în această situație. Este foarte bine că am făcut unele investiții. Sigur, unele au fost făcute doar pentru că au existat bani și au fost practic acei bani aruncați, nu mai vorbim de terenurile de fotbal în pantă și alte lucruri. Am văzut că se plânge acum și cu stadioanele acestea de fotbal care au fost la care construcțiile, vor fi blocate sau nu se vor mai face modernizările acestea. Este sigur, totdeauna există și pro și contra argumente. Momentul de față este unul dramatic în care e posibil ca, dacă nu tăiem pe termen scurt, să nu mai avem de unde lua pe termen mediu și lung. Și atunci, o parte dintre aceste investiții multe chiar trebuie să înceteze în momentul acesta. În special cele care nu au pornit. Că cele care au pornit e mai ușor să le termini decât să le lași în paragină. Că dacă le lași în paragină, după aceea o să te coste mult, mult mai mult. De-aia am și văzut această opinteală din ultimul an de a deschide foarte multe șantiere. Exact, ca să nu mai poată fi oprit. Ca să nu mai poate fi oprit. Bineînțeles că da. Dar în momentul acesta, banii nu mai ajung și cel mai ușor să taie de la investiții. Știm cu toții lucrul acesta. Nu este ok pentru noi să tăiem investiții multe, pentru că aceste investiții au fost făcute în principal cu bani europeni. Și atunci, dacă tăiem aceste investiții, nu mai luăm bani europeni. Dar ce putem face? Putem realoca din banii aceștia europeni către proiectele cu adevărat importante sau cele care vor crea valoare adăugată mai mare în perioada următoare. Și aici trebuie prioritizat foarte bine și aici ar trebui Bolojan să își aducă lângă el niște oameni competenți pe partea de investiții și care știu să prioritizeze, știu care dintre proiecte sunt cele importante, pentru că dacă lasă la miniștri și la partide, sigur că da, fiecare o să țipe acolo unde are ministru și acolo unde are om în teritoriu, la primărie, la Consiliul Județean, local, așa, și să țipe pentru acele proiecte să se facă, să ducă banii acolo. Din nou, e dificil de gestionat din punct de vedere politic. Pe care le vedeți totuși ca urgente, pentru că știm că unul dintre subiectele de care ne vom atinge nu foarte mult aici este cel de securitate. Știm clar că avem de făcut investiții și pentru a întări flancul acesta de alianță nord-atlantică. Ne-ați mai explicat în episoadele anterioare de ce e importantă poziția noastră, dar și responsabilitatea noastră în NATO. Îi las pe cei care ne urmăresc să caute acolo discuția că e mai detaliată. Inclusiv autostrada Moldovei înțeleg că este parte din această strategie, iar ea va trebui terminată. Dar mai avem chestiuni de siguranță. Din punctul meu de vedere, o chestiune de siguranță națională este rețeaua de energie, care este în momentul acesta într-o situație destul de riscantă, aș putea să spun. Mie mi-e teamă că vom vedea anul acesta niște brownout-uri sau blackout-uri, adică niște pene de diferite dimensiuni de electricitate. Ce alte domenii mai vedeți dumneavoastră ca urgente? Da, dar infrastructura este în mod clar prioritatea zero, pentru că putem în acest moment să ne conectăm la vest mult mai ușor. Suntem și în Schengen și acum lucrul acesta poate aduce o creștere economică de 0,51% pe an pentru România, ceea ce este colosal. Deci doar din Schengen. Doar din Schengen plus o infrastructură funcțională, care să se termine cât mai repede. Avem câteva autostrăzi care mai... Deci 1% înseamnă câteva miliarde de euro. Absolut, da. Creștere economică pe care o putem accesa dacă folosim acest avantaj al interconectării rapide. Absolut, da. Pentru că o parte dintre investitorii străini, de ce nu veneau la noi? Pentru că nu aveau infrastructură, dura mult mai mult să care marfa de la noi și era mult mai scump, sau care de la noi către vestul Europei, nu eram legați nici cu estul ca să vină lucrurile pe mare, materii prime și așa mai departe. Deci,
infrastructură și infrastructură rutieră în cazul acesta și cea, sigur, ideal și cea pe cale ferată sunt foarte importante. Infrastructura pe cale ferată trebuie în mod clar regândită. Nu a fost voință politică, au fost idei, eu le știu, care au fost acelea, dar ea trebuie regândită în momentul acesta, cel puțin din punct de vedere militar. Pentru că militar Vă spun eu, faimoasele trenuri Rola, alea care puteau transporta inclusiv autovehicule? Bineînțeles că da. Ele trebuie este necesar să existe și este necesar ca infrastructura pe cale ferată să poată face față unei situații de criză, inclusiv de război. Că e Dacă greu. vrem să trecem munții, noi trecem munții pe o bandă pe sens. Tocmai. Noi nu avem un drum cu 2 benzi peste Carpați. Tocmai și nu avem nici în momentul acesta, Doamne ferește, dacă ne-ar ataca cu tancuri, nu altfel, dinspre est cineva, nu spunem cine, până când ar ajunge tancurile noastre, dacă ar exista, spre Moldova încolo, păi cu 30 de kilometri la oră, cred că mai bine merg pe șenile, pe șosea, decât să le duci pe cale ferată și să speri că te duci acolo și cu muniția și cu tot ce înseamnă, că e o problemă de logistică, orice război. Deci noi în momentul acesta nu avem. Deci, încă o dată, infrastructura este critică, atât cea rutieră, cât și cea pe cale ferată, cât și cea alte feluri de transport, adică cea maritimă. Pe de altă parte, absolut, foarte bine spuneți, infrastructura energetică este critică pentru că nu s-au făcut niciun fel de investiții în transportul de energie, în liniile de înaltă tensiune, multe lucruri, interconectări, automatizări, toate lucrurile acestea pe care le știu mai bine decât mine și poate și decât noi, nu știu, dumneavoastră le știți foarte bine pe un anumit segment cu siguranță. Eu nu vreau să spun că sunt specialist, dar am vorbit cu oameni care sunt specializați pe lucrul ăsta și știu că sunt critice și că avem mari probleme. Nu s-au mai făcut investiții în infrastructura energetică și acolo trebuie făcută. Apoi, în mod clar, trebuie regândit sistemul ca să trecem la valoarea adăugată mai mare, sistemul de învățământ din România și aici e necesar să copiem modelele altora. Dar, din nou, trebuie voință politică. Nu a fost niciodată voință politică. Am mai vorbit noi în emisiuni trecute cu mafiile din România. Ele sunt pe verticale, așa, pe domenii. Există o mafie din armată, generalii aceia, există o mafie din sistemul juridic, de justiție, o mafie din sistemul medical, o mafie din sistemul de învățământ. Și mai punem și administrația generală. Deci, în fiecare dintre aceste domenii, această rezistență pe care eu o numesc mafie aici, nu e neapărat, da. Rezistența sistemului. Rezistența sistemului este deosebit de importantă și e nevoie de câte un ministru care să aibă forța și spatele lui Bolojan, dar să aibă și forța proprie și susținerea partidului și cât mai puține piedici din partea celorlalte partide de acolo, în așa fel încât să poată să restructureze sistemul. Toate astea în timp ce ne uităm la restul acestui deceniu ca o perioadă de transformări majore în tehnologie. Educația noastră produce oameni pentru secolul trecut, într-o lume care are nevoie de cu totul alte competențe și chestia ta spune multe despre punctul în care ne aflăm. Da, la nivel european există această dezbatere și am văzut acum și un plan în Marea Britanie de câteva miliarde de lire, tot pentru a ajusta sistemul de învățământ și competențele la cerințele lumii noi către care mergem. Nu e simplu, că lumea merge mai repede decât sunt alocați banii și decât sunt ajustate competențele la sistemul la nivel administrativ. Și peste toate chestiile astea mai avem și cheltuielile de securitate. Ne-ați mai spus de faptul că tot din perspectiva contractului nostru social cu Statele Unite și cu Alianța Nord-Atlantică,
nu scăpăm fără 5% la apărare. Spaniolii au cerut derogare, războiul e suficient de departe de ei. Da, mi se pare incorect, sincer să spun. Adică eu am citit și m-am amuzat. Adică e un fel, ori suntem împreună în aceeași barcă și luăm fiecare cât o Da. vâslă, ori unul e mai șmecher și zice că stă la cârmă și doar dă așa și ăilalți să dea la vâsle. Nu e tocmai ok. Sigur, ești mai departe de acest război. E adevărat. În partea altă n-ai decât oceanul și nu prea ai cine să te Și nu prea ai atace, inamici de jur nu împrejur. prea ai inamici, că să vină țările din nordul Africii și alea, dar chiar și acolo încep să vină și nu știi, că nu mai știi ce se va întâmpla în viitor. Și dacă la un moment dat o să ai nevoie de partenerii tăi din NATO sau din Uniunea Europeană, când o să le cere ajutorul, ar fi urât să primești răspunsul pe care îl dă Trump, și anume, Ai plătit? e departe, ai plătit, noi avem un ocean, nasol. Big beautiful ocean. Da, nasol, look at big this beautiful ocean. ocean, ce ne facem? Bun, deci toate astea ne adaugă la problemă pentru că din deficitul nostru de 9% am fi putut să mai economisim ceva la apărare, dar nu avem nicio șansă anul ăsta, mai ales că războiul din Ucraina nu doar că nu se oprește, este hot, este fierbinte și mai avem și în Iran. Bun, cred că totuși vom avea o modalitate de a recalcula acest deficit și că în măsura în care, mai ales în măsura în care se ia decizia acum să se tindă în câțiva ani către acel 5%, acești 5% pentru apărare și niște sectoare conexe, tot ce va fi băgat în pachetul, așa să zicem, apărare și securitate, să fie cumva scos din deficitul calculat conform Maastricht, adică să ai un 3% pentru celelalte sectoare, plus un 5% sau cât o fi el pentru apărare, securitate, reînarmare, cum să o numi pachetul acela, care să nu fie considerat acolo, deci să ne fie un pic mai ușor să putem face asta. Și eventual poate facem și rentabilă partea asta de înarmare și de apărare. Dar nu este, da. Asta nu înseamnă că dacă scoatem în afară înarmarea, vai România, așa că de fapt noi dădeam, nu știu, că Polonia o să fie marele beneficiar, pentru că ei au în momentul acesta 4,% din produsul intern brut pentru înarmare și atunci ei dacă scad acolo au ajuns pe surplus bugetar din prima. Pentru că ei sunt conștienți de amenințarea rusească. Rusească, sigur. Zelenski a declarat acum o zi sau două că au informații precise despre faptul că Rusia pregătește acțiuni militare în Europa. Sigur, Zelenski și el are datoria să îi mai sperie pe cei neauzi, să-i mai dea și lui bani și să-l ajute și să îl susțină. Săracul nu are ce face, dar probabil că 70-80% din ce spune este adevărat, restul mai și exagerează puțin, dar toată lumea înțelege și această exagerare pentru că e venită din disperare, că lui mor oameni în fiecare zi în țara aceea și este un dezastru. Adică eu, cum spuneam așa, tot plastică suntem așa, eu m-aș tăvăli pe jos acolo în fața lor și m-aș da cu pumnii pe pământ și m-aș așa mai mult ca să obțin bani de la partenerii europeni. Aproape în fiecare minut un soldat rus este anihilat pe câmpul de luptă, fie ucis, fie transformat în victimă de apărarea ucraineană, de ucraineni care țin piept armatei rusești. Deci ne țin spatele și va trebui să-i susținem în continuare și asta ne adaugă nouă la problemă. Ne apropiem de final, am lăsat doar scurt pentru discuția de aici, pentru că aș vrea să las restul de discuție celor din secțiunea de membri care ne susțin cu abonamentele lor pentru o perioadă de timp măcar, recomandările noastre pentru noi. În tot contextul acesta, ce facem noi? Pentru că dacă vedem toate lucrurile astea, toată situația asta macro, încercăm să aducem la nivel de individ. Ok, înțelegem care e situația, ca de obicei după fiecare discuție, înțeleg. Ok, dar ce fac în legătură cu asta? Pentru că avem nevoie și de un ghid de supraviețuire financiară. Ne trebuie o busolă personală. Dați-ne 2-3 linii mari pe care apoi să le detaliem în următorul episod. Nu ne speriem. Este mesajul... Nu fugim. Știți că de obicei nu fugem. nu fugem.
nu fugem nicăieri, că n-avem de ce să fugim. Știți că eu sunt om de risc și de obicei văd părțile negative și am mesaje de multe ori mai pesimiste, așa. Acum nu e pentru că au venit Nicușor Dan și Bolojan, dar e important să nu ne speriem. O creștere a TVA-ului, sigur, poate discutăm după aceea să vă conving în particular cum e cu TVA-ul ăsta. O creștere a TVA-ului de 2% nu va însemna o creștere a tuturor prețurilor cu 2%, nici măcar. Și chiar dacă ar fi o creștere a tuturor prețurilor cu 2%, 2% nu este ceva cu care să nu puteți supraviețui. Dar, încă o dată, data trecută când s-a mărit TVA-ul în 2010, 2011, atunci când 2012, când s-a mărit TVA-ul atunci cu 3%, parcă, sau 3-4%, prețurile au crescut în medie cu 0,5 până în 1%. Deci nu este așa o dramă. Pe noi ne rupe inflație, ce TVA? Da, deci, absolut. Deci deja acum inflația este mare, dar efectul TVA-ului va fi unul marginal. Deci este cazul să nu ne speriem. Bun, ajustăm un pic din cheltuielile noastre, ne uităm care sunt cheltuielile esențiale, care sunt ușor neesențiale, adică ce dintre cheltuielile noastre pot fi puțin amânate. Este important, deci să ne uităm la cheltuielile noastre. Să ne gândim faptul că veniturile noastre, vorbesc acum pentru românii din străinătate și românii din orașele mari, deci cei care au totuși niște venituri ok. În primul rând, banii lor să nu mai stea. E foarte important. Mulți au bani pe care nu știu cum să-i cheltuiască, ori îi cheltuiesc, ori îi țin acolo și se gândesc că o să-i cheltuiască data viitoare. Banii lor ar trebui să nu mai stea, să nu mai fie mâncați de inflație, ci să fie investiți. Că ești mai reticent și îi pui doar la bancă cu o dobândă sub inflație, măcar iei dobânda aceea. Că iei titluri de stat, dar te temi dacă statul român o să mai fie în stare să plătească, o să fie, așa, și iei bani un pic peste inflație, e a doua poveste. Că investești pe piața de capital și poți să pierzi sau să câștigi, e a treia poveste. Dar să nu mai stea banii tăi pe care îi ai în plus. Pentru cei care au bani în plus, pentru cei care abia trăiesc de la o lună la alta, să nu fie atât de speriați că nu vor muri de foame din cauza unei majorări a TVA-ului sau din cauza unor reduceri de cheltuieli din sistemul bugetar. Asta ar trebui, dimpotrivă, să fie mai bine pentru ei. Și al treilea lucru, dacă tot se încearcă acum o reformă a statului, foarte important, fiecare dintre noi să ne regândim un pic sistemul. Deci dacă până acum dădeam niște șpăgi și nu vedeam nimic rău în asta, să încep măcar să mă gândesc. Când vreau să mă duc să dau o șpagă la un medic, la un profesor, la educatoare, la învățătoare, la cine o fi, ca să-mi iau o autorizație de construcție sau orice, măcar să mă gândesc, uite, eu când fac acum lucrul acesta, îl fac împotriva compatrioților mei, că pe ei cred mai proști și pe mine mă cred mai deștept, că vreau să tai colțul, să fiu eu mai șmecher decât ceilalți. Doar să mă gândesc la asta. Dau în continuare șpaga, dar măcar să am mustrarea asta de conștiință cât de timp de 10 secunde în viața mea. Și atunci vom schimba lucrurile în bine. Vom detalia lucrul acesta în discuția următoare. Vreau doar să vă las cu aceste imagine. În timp ce povesteați, am căutat câteva imagini live de pe plajele de la noi. Da. Ia uitați-vă. Românii iau deja în serios mandatul lui Ilie Bolojan. Se vede, nu? Da. Mai am câteva aici. Ok. Sunt goale plajele, nu știu de ce. Goale plajele. Dacă s-a terminat școala și de principiu ar fi trebuit să fie ceva mai plin. Da. Deci românii deja încep să fie prevăzători în legătură cu cheltuielile lor.
Sau poate sunt deja în Grecia, Spania, Italia, Că e mai ieftin. Malvine. Malvine. Malvine, Maldive. Exact. Da. S-ar putea să știți. Da. Da, pentru că eu de-aia m-am dus la greci ultima dată când am fost. Mă uitam la niște prețuri la noi la low cost și am comparat cu prețurile la low cost din Asia. Un bilet, o cursă internă la noi, nu reușești să iei pentru o persoană sub 100 de euro de persoană. Poți să zbori la jumătate de preț pe distanțe mai mari în alte părți ale lumii. Și nu înțeleg, sunt avioanele mai proaste acolo, e alt carburant, sunt salariile mai mici în aviație, că nu cred. E ceva interesant care se întâmplă la noi aici cu faptul că și companiile s-au obișnuit să țină prețurile destul de sus și probabil că va să vedem un pic de ajustare și la marjele alea, nu doar la energie, ci și la servicii, pentru că în ultimii 2 ani anumite zone de servicii din țara noastră au devenit nefrecventabile pentru localnici. Putem să legăm și de de cum au sărit foarte tare de cei din Horeca cu creșterea TVA-ului la așa, se leagă foarte bine de ceea ce spuneți, dar discutăm imediat. Vreau să vă mulțumesc pentru această conversație, Dragoș Cabat. Vreau să mulțumesc celor care ne-au urmărit. Sper că acest interviu să vă fie de folos. Ca de obicei, aducem aceste conversații în fața voastră pentru a vă oferi mai multă claritate în legătură cu prezentul, dar mai ales pentru viitorul apropiat. Vom mai avea și alte discuții aici. Încă o dată continuăm această conversație cu planul personal, ce facem cu finanțele noastre ale fiecăruia dintre noi. O să mai avem încă o discuție în legătură cu oportunități, pentru că trebuie să căutăm și ceva oportunități în astfel de perioade, împreună cu cineva care înțelege, am mai văzut filmul ăsta de câteva ori, nu e prima dată când suntem într-o astfel de situație, nu e chiar atât de negru, dar s-ar putea să fie și un pic de luminiță la capătul tunelului, o căutăm împreună. Însă, cam atât pentru această discuție. Vreau să vă mulțumesc că ați fost alături de noi încă o dată și vreau să le mulțumesc celor de la Tudor Taylor pentru ținuta de astăzi. Avem și un sponsor. Dacă vrei și tu să fii promovat în aceste podcasturi, ne poți scrie pe contact@buhnici.ro. Cam atât însă pentru astăzi, dar până data viitoare, să vă fie numai bine!